Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Than to save for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere.
Oh, da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 25 din sezonul 8, magie, vrăjitorie cu Bitcoin la datorie, dar și cu ETH la datorie, care, ce să vezi, când toată lumea era bearish la 1400, la 1500, la 1600, a fost un singur om pe tot internetul, ăsta de aici care s-a prins, Daniel Niță, care a zis că cel mai probabil este subsolul. Stai să-l închidem ca să nu ne facă probleme aici. Nu știu, a fost așa. Deodată s-a aprins, ai văzut când vorbeam de faptul că ETH a crescut, s-a aprins și lumina, e un semn bun. Acum, întrebarea este, care a fost și în live-urile precedente, ce se va întâmpla după această mișcare? Ce se va întâmpla mai departe în luna mai? Luna mai care e sell in May and go away sau nu? Asta este întrebarea în momentul de față, având în vedere că piața i-a prins pe picior greșit pe urși, care desigur s-au panicat ca de fiecare dată și au vândut bottom-ul. Și acum din nou se întreabă, este momentul, Daniel Niță, să intrăm în ETH după ce a crescut, nu știu, 60%, 50-60% în ultima lună. Vom discuta imediat, vom discuta dacă scenariul în care mai putem vedea o corecție sub 2000 pentru ETH și acea ultimă corecție de care vorbeam, acea sperietură, să zicem, ultimă, se mai poate întâmpla sau nu. Vom discuta în acest live. Dacă vreți să duceți sus în algoritm, loviți cu putere butonul de like, dacă nu, plec și eu de la acest live cum pleacă Simion. Glumesc. Desigur știți foarte bine, alegerile prezidențiale din România sunt în plină desfășurare și desigur din punctul meu de vedere cele mai dezastroase, să zicem așa, deoarece ambii, de fapt nu candidații, ci cei din spatele candidaților folosesc niște tehnici destul de nasoale de manipulare. Peste tot manipularea, cui manipularea voastră, desigur, nu? Cele mai importante alegeri prezidențiale din istorie, până la următoarele, ca de fiecare dată, la fel ca Jerome Powell vine și zice more data, așa și la alegerile noastre toată lumea se activează o dată la 5 ani, apoi nu ne mai pasă nimănui vreo 4-5 ani de zile când ne activăm din nou. Nu o să vorbim astăzi de alegeri prea mult, asta pot să vă promit, o să vorbim duminică, deoarece o să avem un special cu câteva minute, vreo 30 înainte de a vedea cine este următorul președinte al României, această țară frumoasă, această țară demnă, nu? Sau cel puțin așa vrem să fie. Revenim la piețe, ETH, Bitcoin peste 100.000, ETH peste 2500, chiar a fost 2700. După ce Jerome Powell a venit data trecută și desigur a zis ce? Jerome Powell a zis data trecută că, domnule, stagflație, că nu taie, că nu știu ce. Între timp, pare că Trump i-a luat un pic preview, că asta și vrut să facă, a zis, bă, Jerome Powell ăsta i-a ascultat de prea multă lume. Ia mă, să nu-l mai asculte pe el piețele, ci să mai asculte pe mine. Imediat după ce a terminat conferința de presă, a venit Trump cu niște știri foarte, foarte bune. A zis că da, cele tarife în ceea ce privește Nvidia și chipurile și toate astea nu o să rămână, că e ok, Nvidia poate să mute în China, poate să vândă în China. Și desigur asta a dus aceste piețe financiare, mai ales S&P-ul, în sus la final de program, dacă țineți minte, chiar dacă Jerome Powell a fost bearish și a zis nu tai, că vine inflația, imediat vorbim și despre inflație, imediat știți foarte bine, inflație, stagflație, nu cred nici pe aia cu inflația, v-am zis, nu cred nici pe aia cu stagflația, v-am zis, ok, adică dacă în cea mai mare economie din lume intră în stagflație, ne dăm toți două palme și ne aruncăm la coșul de gunoi, adică dacă economia care are dolarul american, care este World Reserve Currency și pot printa cât vor ei, intră în stagflație, putem să plecăm cu toții acasă, închidem economia, să punem lactul. Ok? Bun. Deci nu cred nici pe aia, dacă se va întâmpla vreodată stagflație, va fi trăită la fel ca tarifele lui Trump, care v-am zis, desigur că nu vor rezista. Dacă țineți minte și erați pe live acum vreo lună de zile când toată lumea era că vine sfârșitul lumii, v-am zis, o să-l iubim pe Trump, o să-l urâm pe Trump și o să-l iubim din nou pe Trump, că așa merge și ăsta este caracterul, ăsta este personajul Donald Trump, dar vă ziceam că nu poate să le țină, că nu poate, sunt fierbinți, nu poate să le țină. Ceea ce s-a întâmplat, n-a putut să țină aceste tarife, ați văzut nici astea pentru China, care acum s-a răzgândit din nou, a zis numai de la 130 revenim la 30% și maxim dacă 90 de zile, că le-a amânat pentru 90 de zile, dacă 90 de zile noi facem un deal,
ele pot reveni la 130%. Și desigur piețele ce au făcut? Au crescut când toată lumea era sidelined, desigur care era toată lumea că domnule vine recesiunea. Până și JP Morgan care ziceau mamă șansele de recesiune la 70%, până și ei au tăiat șansele de recesiune acum la 30% și nu mai văd niciun fel de recesiune. Ce să vezi și să nu crezi? Seamănă mai mult cu o capcană pentru urși, mai repede decât cu o capcană pentru tauri, ce am văzut cel puțin momentan de la începutul anului 2025, în care urșii au zis gata, le apucăm de picioare recesiunea și mergem. Și ce să vezi până la urmă n-a fost. Și în câteva zile bursa americană a șters tot ce s-a întâmplat de la începutul anului 2025, toată corecția a șters-o cu buretele, mai avem și Bitcoin care a șters-o cu buretele, mai lipsește ETH să șteargă cu buretele, să treacă peste un 2800-3000. Deci vorbim și despre situația psihologică din piață din momentul de față, când mulți desigur n-au vrut să cumpere regiunile respective, regiunile de jos, de tot și pe bursa americană. Sigur e greu să cumperi regiunile alea, dar ziceam, dacă nu poți să cumperi frica, desigur nu poți să faci bani de obicei în piețele financiare, deoarece alea sunt cele mai bune momente, când nu vrea nimeni să se apuce să cumpere. Nimeni nu era atunci. Țineți minte ce era pe chat. Danieliță, vine recesiunea, murim, pierdem, facem, dregem. Era de bandadă totală. Ce să vezi că de bandada a trecut în momentul de față și desigur cei care au zis ce te-ai înșelat Daniel Niță vor fi acum pe cea și vor zice ai avut dreptate Daniel Niță. Sunt absolut convins că de asta suntem aici să am eu dreptate. În niciun caz nu suntem aici să am eu dreptate, ci suntem aici să ne poziționăm și să fim echilibrați din punctul ăsta de vedere. Ok? Deoarece piața în final îți dai seama că face ce vrea ea. Vă salut pe toți! Lăsați un comentariu. Dacă ți-ai acum pe chat, lăsați-l, bubuiți-l, bubuiți like-ul, bubuiți chat-ul și comentariile în momentul de față, deoarece mă uit. Bun, Ionuț Iulian, welcome to the moon. Sărb Marian, welcome to the moon. Da? Deci o să vorbim și despre inflație. Care inflația v-am zis? A rămas la același nivel, de fapt a scăzut la 2,3 CPI, eu așteptat era la 2,4, iar corul a venit la 2,8. Unde este inflația? Mai ales și cu aceste tarife ale lui Trump, nu? Că pe aprilie să zicem că ar fi putut fi un impact, pare că nu este. Iar mențin faptul că Jerome Powell trebuia să taie. Trebuia să taie și mai mult acum, având în vedere că Trump a renunțat la aceste tarife. El oricum ar fi tăiat dacă nu erau aceste tarife și dacă nu era și el speriat de bombe. Nu numai piața era speriată de bombe, ci și Jerome Powell era speriat de bombe. Ce facem? Vin tarifele, vine stagflația. Bă, când aud pe asta cu stagflația, râd. Îți dai seama că n-am ce să fac altceva decât să râd. Deoarece dacă stagflația se va întâmpla, va fi la fel de scurt trăită, nu? Cum a fost trăită și zona de tarife. Deoarece nu poți să lași motorul planetei să intre în stagflație. Ce facem aici? Adică, cum adică? Înțelegi ce vreau să zic? Nu se poate. Bun. Posibil pe termen scurt să ai stagflație, dar momentan n-ai de ce să ai stagflație, adică n-ai de ce să te gândești la asta, având în vedere că inflația scade și șomajul rămâne la același nivel. Ca să ai stagflație trebuie să ai șomajul care urcă și inflația care urcă în concordanță cu GDP-ul care este în declin. Asta ai și de asta ai un pic sperietură pe piețe. Nu ezitați să loviți butonul de like, ca de fiecare dată intru pe live, dăm absolut tot. Bun, like, zice Alexandru aici, mai ridicat și butonul de like dacă merge, ia vedeți, merge butonul de like. Ia vedeți aici, dacă merge butonul de like, îl puteți găsi și vi-l arăt imediat. Imediat vi-l arăt. Uite aici este butonul de like, bam. Bam, îl apăsați o dată puternic și se duce în algoritm. Știi cum? Mă bubuie, deci dacă dau toți de aici like de pe chat, îl nenorocim algoritmul. Bun, iar tanchez piața, vezi ce bine a mers când am făcut live-uri, a fost extraordinar, ultimul live miercurea trecută, de atunci am bubuit, o săptămână am urcat, a trebuit să vină Daniel Niță să intre pe live ca să oprească raliul, ce facem? Mai sunt oameni care mai vor să cumpere, nu putem să-i lăsăm și pe ei pe lângă, nu? Bun, salut fratele CLM aici, Stay Safu chat, o să tai acum în iunie, ne uităm imediat la șanse, analizăm tot din toate perspectivele, ok? Salut, mâine corecție dacă nu cad la înțelegere Putin cu Zelensky.
e probabil să cadă la înțelegere mâine Putin cu Zelensky. Nu cred că asta va mișca piața extraordinar de mult, cel puțin momentan, deoarece nu cred că se va ajunge la un deal acolo, acum. Poate să ajungă la acel deal cu oprirea focului armat pentru 30 de zile, da, cam atât. Între timp l-ați văzut pe Trump că face turneu în zona din Arabia Saudită, în zonele respective în care ei au foarte mulți bani, șeicii cu foarte mult petrol în zona respectivă, s-a întâlnit și cu MBS. Am mai vorbit despre MBS aici, acest tânăr al Arabiei Saudite care vrea să schimbe un pic perspectiva asupra țării lui, să fie un pic mai progresiv, mai progresist, cum vrei să-i zici. S-a întâlnit cu Trump și au și dansat, au și vorbit împreună pe scenă, poate ne uităm dacă vreți. Okay? Deci a fost în Emiratele Arabe Unite în care acolo a scos Trump niște dealuri și era normal să le scoată, a scos undeva la 1,2-1,3 trilioane de la arabi și era normal să se întâmple asta, deoarece întotdeauna Emiratele și cu SUA s-au pupat și nu o să se întâmple să nu se mai pupe, că n-au cum să nu mai se pupe, deoarece unul are putere, unul are bani și celălalt are bani, dar cumva e o interconectivitate acolo destul de bună între ei și probabil se va păstra. Deci l-am văzut pe Trump, în sfârșit a început să miște ceva. Ok? În sfârșit a început să miște ceva. Vă ziceam și de deal-ul cu UK, că cel mai probabil va fi primul deal important și uite că a venit și deal-ul cu UK, cel mai important deal cel puțin momentan. Am mai avut și cu India ceva acolo la nivel de deal cât de cât important și cu China, că vă ziceam că se va întâmpla și deal-ul. Nu, că nu se mai întâmplă, că nu se mai face, că nu se mai drege, da. V-am mai explicat și o să vă mai explic o dată. Economia SUA cu economia Chinei sunt interconectate și nu se poate, pur și simplu una nu poate fără alta în momentul de față, ok? Dacă una suferă și cealaltă, dacă cealaltă suferă și cealaltă, deci n-ai cum să o dai, oricum ai da-o, n-ai cum, deoarece ei au nevoie să își facă produsele ieftine, să le exporte cât de cât din zona aia a Chinei, Statele Unite are nevoie de asta, chinezii desigur au nevoie de locurile de muncă și de stabilitate, e interconectată, plus China deține 1 trilion în obligațiuni guvernamentale, știm asta foarte, foarte bine, n-au cum. Și Japonia la fel, sunt destul de interconectate economiile astea, mai ales partea asiatică cu partea asta de Statele Unite. N-au cum, de asta nici Trump nu poate să le țină, n-are cum să le țină, pur și simplu vrea cât de cât o China mai fair, deoarece care e problema cu China? Și asta e problema pe care o are și Uniunea Europeană, asta e problema desigur care o are și Statele Unite și celelalte țări. China nu vrea să facă anumite lucruri, nu, pe care le fac europenii. De exemplu, la nivel de energie regenerabilă verde, Uniunea Europeană cu Statele Unite s-au tot luptat, s-au tot hazardat, au zis gata, scoatem, facem, dregem, uzinele astea le dăm la o parte, facem eoliene, facem, dregem, nu știu ce. Chinezii au zis hai că vedem, hai că poate, hai că nu știu ce. Între timp ei construiau 10.000 de uzine și poluau non-stop, în timp ce noi, europenii și cu Statele Unite, cumva nu mai mergeam spre alte zone, numai că nouă ne-a dăunat, că nu poți să te dezvolți la fel în același ritm, nu? Iar chinezii au dezvoltat mai repede și asta s-a văzut. Asta e o chestie. Sunt mult mai multe chestii în care chinezii nu vor, știi, să joace. Nu vor să joace jocul ăsta planetar, jocul să zicem al democrației, să zicem așa, nu vor să-l joace, deoarece sunt într-un sistem comunist și asta nu-i place lui Trump, îți dai seama, și vrea cumva să-i scoată din vizuina respectivă, nu neapărat că el deranjează pe Trump că face Apple nu știu ce în China sau nu-l deranjează în niciun caz treaba asta, e pur și simplu vrea să schimbe dinamica de relație dintre Statele Unite și China, care nu știu dacă va reuși, deoarece chinezii, îți dai seama, chinezii zic multe, la fel ca ruși, zic multe, fac puține, adică îți dai seama, zice si, da, hai că dregem, facem deal-ul, hai că ne mai întâlnim peste 3 luni, hai că îl mai duce cu Zăhărelul încă 9 luni, la fel au dus cu Zăhărelul pe Trump și în primul mandat în 2018, dacă țineți minte, da, facem deal-ul, de unde? Nu au făcut niciun fel de deal, la fel și rușii acum cu război, același lucru, adică nu poți să ai încredere în Putin, adică să fim serioși, Putin joacă jocul ăsta de decenii la rând, vine Donald Trump de pe mare și hai că vreau să intru și eu în jocul ăsta. Bă, stai liniștit că nu e chiar așa. Dar asta nici nu să încheie război. Nu știu nici dacă vrea Trump să încheie războiul. Acum rămâne de văzut, deoarece încă vinde arme Ucrainei, deoarece trebuie să vândă cineva, nu? GGL, cineva trebuie să vândă și armele respective. Aia e societatea în care trăim. Bun.
Mai departe, bună seara, deci ai sun aici, nu cred că o să citești cu tancatul, nu știu la ce te referi aici. Da, mai vrem să cumpărăm, te salut din Grecia, salutare, vă citesc comentariile pe chat, sunteți un pic cam tăcuți, oare de ce, nu știu. Cum v-a prins această urcare pe piețe? Vă ziceam, Ethereum de exemplu poate să facă urcarea respectivă, poate să ducă și în all-time high în 3 luni sau 2 luni, poate să scadă foarte, foarte mult și odată în 2 luni de zile să șteargă tot ce a făcut până acum. Dar asta e frumusețea cripto și mulți poate n-au înțeles frumusețea cripto sau nici măcar n-au văzut-o până acum. Dar se poate destul de rapid să ștergi o corecție destul de mare pe care piața a făcut-o poate pe termen mai lung. Ați văzut ce a făcut și bursa americană care corectase foarte mult și până la urmă a închis pe plus luna sau aproape de plus. Sell in May, vorbim și despre asta, vindem în mai sau nu vindem. Bun, te-a cam albit așteptarea de alt season și pe mine, zice Adrian Bogdan, nu m-a albit deloc. E un proces pentru unii mai plăcut, pentru unii mai neplăcut, dar cu cât durerea este mai mare, cu atât fericirea în final este mai bună, ca de fiecare dată, ok? Nu toți pot ajunge, doar ce asta sunt piețele financiare și voi trebuie să înțelegeți asta. Nu toți pot ajunge să facă profitabilitate. O mare parte din cei care tranzacționează pierd. O mare parte și cei care investesc pierd, deoarece n-au răbdarea și cumva se tot uită. Domnule, vine recesiunea, vând, vreau să cumpăr mai jos, Ethereum la 1600 vând ca să-l iau la 1000, vând la 1500 să-l iau la 900 și pe urmă nu-l mai iei la 900 că se duce, știi, adică destul de repede în sus. Când lucrurile merg în jos, ați văzut că o perioadă lungă merg în jos, când ele merg în sus, o perioadă rămân destul de sus, deoarece vrei să-i prinzi pe cei care au ratat raliul respectiv, ceea ce se întâmplă și în momentul de față, deoarece corecțiile sub 2000 momentan pentru ETH și n-au mai venit. Dar discutăm imediat dacă mai sunt ceva șanse și când. Bun. Suntem speriați să nu cădem iar de unde am plecat. Păi de ce e speriat? Dacă ești speriat de asta și ai anumite profitabilități, și asta ziceam, mulți plângăcioși au fost pe chat, dar și pe Twitter și în alte zone în legătură cu ETH. Dom'le, a media la 2200, a media la, uite, pe minus nu știu cât, a media la 2500. Ok, acum înțeleg că omul are și el, îți spune off și eu mai spun câteodată, bă, nu-mi place aia, nu-mi place aia. Ne mai plângem, asta e, asta suntem, la urma suntem umani. Dar acum îți dă șansa să ieși dacă cumva crezi că ETH nu va mai performa, nu va mai merge mai sus, nu va. Adică ok, te-ai plâns atunci, acum piața îți dă șansa, bă, ești break-even, ești un pic pe plus, na, dacă nu mai crezi poți să vinzi, știi, adică. Dar din nou, făceam și paralela asta pe Twitter, că s-a întâmplat la fel și cu Bitcoin dacă țineți minte. Mulți au cumpărat 30.000, da, ăla era media pentru mulți, 25, 30.000, 35.000 pentru Bitcoin pe data trecută, s-a dus în 15.000, multă lume destul de bearish, 4.000, 3.000, vai, nu mai crește, nu mai face, nu mai ajunge, nu mai face. S-a întors în 30.000, 35.000, unii au vândut 35, 37, 40 și au plecat și el s-a dus în 100. Asta e chestia, știi? Adică dacă ți iei o decizie cumva să ieși, cumva ia decizia și mergi cu ea până la capăt, că pe urmă nu vrei să faci FOMO, că fix asta face piața. Acum, cu cei care au vândut la 2000, la 1700, la 1900 când a urcat piața. Fix asta face acum, de-aia îți ține prețul ETH 2500, 2600, 2400, 2700. Cumva să ți oblige pe aia să cumpere, să le facă FOMO, știi? Adică să zică, mamă, gata, asta e bottom-ul, trebuie să cumpărăm. Și e posibil prețul să meargă mai sus, gen 2800, 3000, ca să ți forțeze pe aia care au vândut sub 2000 să zică, ce greșeală am făcut să-ți cumpere acolo și pe urmă îi nenorocește din nou. Îi tăvălește din nou. Cum îi tăvălește? Păi din zona de 2800, 3000, 3200 ți tăvălește la 1500 încă o dată. Și zice, aoleo, ce am făcut? Am vândut bottom-ul, am luat din nou topul, iar vând bottom-ul, iar iau topul, iar vând bottom-ul, adică asta fac piețele, dacă n-ai plan, dacă nu știi partea de tranzacționare, dacă nu te poziționezi ca lumea, dacă nu știi riscul, fix asta îți face, adică se joacă cu tine pur și simplu ca să pierzi bani. Piața nu e aici să te ajute pe tine să faci bani, în niciun caz, piața e aici să-ți ia, îți dai seama. Și piața cine e? Păi toată lumea care activează în aceste piețe, unii înțeleg mai bine, unii înțeleg mai prost, unii au sentimentele și emoțiile sub control, unii nu, asta e diferența în final. Nu toată lumea, să zicem, poate să facă, dar cei care au un plan de investiții simplu, de obicei îi bat pe ceilalți. Cei care au un plan de investiții simplu, au 2, 3, 4, 5 ani, bagă în alea, când piața pică, bagă,
a mers și pe acțiuni, merge și pe criptomonede, merge, dar acolo ai nevoie de timp mai îndelungat, adică nu ți se întâmplă imediat, cumva trebuie să ai timp, să-i dai timp pieței. Bun. Anunța e Zero Boys narrative sa în cripto, internet, capital, market, Solana e din nou câștigătoare, Launchcoin, bubuie rău, oare să fie ca Virtual? Daniel San, nu știu ce ai scris acolo, nu știu, adică nu știu ce ai scris, nu înțeleg ce ai scris, te rog mai lasă încă o dată comentariu. Bun, Daniel, ce domnul Sima zicea de ETH de ETH 1200 în toamnă. Da, fiecare are targetul lui, fiecare în final vedem care ajunge, care nu ajunge, știi? Adică dacă ajunge acolo bine, dacă nu, îți dai seama. Trebuie să recunoască unul, că a greșit sau nu. Știi ce zic? Adică nu știu, asta zic. Seara bună, Daniel, seara bună tuturor. Vedem până la final de an. A zis până la final de an, vedem dacă se întâmplă. Bun. Mai departe, nu văd de ce s-ar duce ETH sub 2K iar. Se poate duce în sentimentul în care dacă urcă peste 3000 și îți agață din nou acolo, să zicem, o parte bună, care fac FOMO, care n-au luat în 1500 și sunt destul de mulți, okay, care vor să cumpere acum, adică întreabă să cumpăr acum și nu se decide acum, dacă mai face ETH și încă un leg up, fac FOMO și pe urmă zic, am pierdut sau ce la all-time high 10.000. De la se duce la 1000, următorul e să duce la 10.000. Adică dacă nu e 1000, e 10.000, știi? Adică și atunci intervine acel FOMO de a rămâne pe din afară și atunci îți cumpără din nou 3000 și atunci piața ce face? N-are altceva de făcut decât să-i pedepsească. Nu? Că asta se întâmplă, aia e, n-avem ce să facem, așa merge piața, ok? Bun. Nu vreau să vând că nici nu sunt pe zero. Nu vorbeam de tine, vorbeam de cei care erau panicați că nu mai crește ETH, ok? Erau destui pe chat și le-am citit comentariile și am înțeleg de ce a fost panica respectivă, nu? Pentru unii au așteptat o perioadă lungă, au crezut că crește, n-a mai crescut, a picat, s-a dus mai jos, nu mai are încredere, nu mai e încrederea respectivă în monedă și acum piața le dă șansă să vândă, să zicem. Trebuie să-și ia decizia dacă vinde. Am zis, nu mai poți pe urmă să cumperi mai sus, că pe urmă te norocești chiar piața. Uite, 64% dintre respondenți aici zic că vom urca peste 3000. Vedem dacă are majoritatea dreptate. Aici, unde are dreptate? La jumatea unui trend și ascendent și la jumatea unui trend descendent. Corect, da? Corect. Acum vedem. Și eu cred că e posibil să vedem mai sus, chiar dacă corectează pe termen scurt, din perspectiva faptului că mai sunt câțiva nehotărâți dacă să cumpere aici sau nu și nu cumpără și pe urmă îi forțează mai sus. Adică din punct de vedere psihologic face sens. Țineți minte, eram la 1500-1600, chiar și bottom-ul ziceam, îmi place volumul ăla de capitulare. Uite, hai să ne uităm pe ETH. Ziceam, îmi place volumul de capitulare aici pe ETH în sfârșit. Dacă ne uităm aici la Ether, hai să mergem pe Coinbase ca să ne uităm ce s-a întâmplat. Desigur, uitându-te în trecut zici că a fost ușor, nu? Dar n-a fost, știm foarte, foarte bine aici în ceea ce privește ETH, dacă ne uităm. Am zis, volumul ăsta îmi place pentru zona de capitulare aici în ceea ce privește ETH și ziceam primul target 1800, 1800 și un pic, al doilea target 1950, apoi 2200 și 2400. S-a dus mai sus, s-a dus spre zona asta de 2800, care putea să fie un target. Ăsta pare un reversal destul de decent, care ar putea merge inclusiv până aici, până în 3100-3200 pentru a să-ți entuziasmeze un pic piața în nivelurile astea superioare. Acum, desigur, ar trebui să ai niște corecții aici, nu poți să mergi doar up only spre regiunile astea de aici, dar știm foarte bine în cripto, atâta timp cât trendul este prieten tău, mergi cu el. Ai avut trend aici din decembrie descrescător, s-a mers cu el până aici, adică așa merge cripto, s-a mers până la aprilie. Aici a venit, s-a schimbat trendul, am identificat foarte, foarte bine regiunea asta de schimbare de trend în prima fază 1629 și apoi 1800, s-a schimbat trendul aici, a urcat peste 921 EMA, se poate observa 21 EMA aici, linia roz, 9 EMA linia albă, ți-au făcut și intersecție cele două, cumva ți-au făcut cross în range-ul ăsta de aici. Hai să ne uităm. Și acum ești peste și ai rezistența asta la 200 moving average, simplu, linia mobilă de 200 pe care o vedem aici undeva în zona asta de 2706, care e normal, după așa urcare din bottom, adică uite aici urcare, ce poate să facă ETH în regiunile astea, după Pectra, nu e numai Pectra, aici a pus 96% din bottom, 96% din bottom. Acum o să ne uităm un pic mai târziu dacă rămâneți aici și apăsați butonul de like, dacă am mai făcut asta și în trecut sau nu. Da, am mai făcut, inclusiv această corecție pe care o
vedem aici, nu e nimic nou în ceea ce privește ETH de 66% cât a făcut aici. Noi ne-am mai uitat că am mai făcut și în trecut aceleași mutări. Întrebarea e, asta se va soluționa cu all-time high, adică va merge direct de aici la all-time high sau va mai corecta? Eu zic că va mai corecta. Acum e posibil să mai corecteze un pic de mai sus, nu neapărat din range-ul ăsta de aici, de unde e momentul de față, deoarece, după cum observ pe daily, mergi cu trendul, dacă mergi cu trendul, ești peste 9 EMA parabolic, da, regiunea asta de aici, și peste 21 EMA intermediar. Deci peste regiunea asta de obicei când ești în trend rulezi aici în ceea ce privește ETH, dar și restul criptomonedelor, ok? Bun. Au venit și vești bune, FOMC-ul e departe, adică mai e până la FOMC până când vom vedea ce se întâmplă cu dobânzile de referință, ai liniște, cumva Trump s-a stabilizat și el și era normal, v-am zis că nu poate să țină Trump accelerația, nu poate să țină piciorul pe accelerație o perioadă lungă, deoarece vin midterms undeva spre final de an și or să fie republicanii nenorociți dacă nu fac chestii bune și oamenii cumva să vadă din nou bursa americană că urcă și lucrurile să arate bine economic. Da, inflația bună, ați văzut că prețul la ouă a scăzut. Inițial Trump a zis că prețul la ouă scade și n-a avut dreptate că urca. Ulterior, după ce a mai zis de 5 ori, a scăzut. Nu știu cum a făcut, o magie, o vrăjitorie tipic Trump. A scăzut și prețul la ouă până la urmă, desigur și la petrol l-a dus în jos. DXY o să continue probabil corecția, desigur obligațiunile, yieldurile în continuare sunt sus. Asta nu-i merge deoarece trebuie să refinanțeze o parte din datorie. Asta nu i-a ieșit, nu i-a ieșit asta, nu i-a ieșit nici aia cu Jerome, care a stat. Dacă mai stătea un pic, dacă Trump mai stătea un pic și nu-i frigea mâna, probabil ar fi forțat pe Jerome, dar atunci ar fi lăsat un dezechilibru mult mai mare dacă n-a mâna acele tarife. Bun. Greu cu politica, este greu cu politica ca de fiecare dată, e foarte, foarte complicat, întrebați-vă părinții cât au votat cu ăla, la speranță și au rămas cu speranța. De fiecare dată rămânem cu speranța deoarece e greu să te miști când un sistem a căpușat 30 de ani. Vorbim din sistemul comunist. Câți ani sunt de până 1945-50 din regiunea respectivă? Câți ani sunt? Ziceți voi. Cât au căpușat ăștia sistemul. Stai seama că nu poți să-l schimbi atât de rapid, plus că mulți din sistemul precedent încă sunt aici. Inclusiv am avut un președinte care a fost din sistemul precedent, nu? Din sistemul ăla, îl știm foarte bine, numele lui este Petrov, domnul Petrov. Deci sunt încă mulți. Cred că mai durează un pic până când poți să dai la o parte sistemul ăsta care a fost până acum așa căpușat România. Foarte complicat cu politica, ok? Poți să ai cele mai bune intenții, poți să fii cel mai bun președinte. Nu poți să faci, nu poți, deoarece președintele nu are atât de multă putere pe cât crezi. Poate să pună prim-ministru, Iohannis de exemplu a pus prim-ministru la început, pe urmă, bam, a căzut guvernul și a venit PSD-ul, din nou a venit PSD-ul, a mai putut Iohannis să miște? Nu a mai putut să miște, dai seama, PSD-ul a făcut ce au vrut ei. Bun, manipulator prietenos este nici ăsta. Florentina nu sunt niciun fel de manipulator. Dacă eu nu vreau să mă poziționez în legătură cu candidații, nu vreau. De ce nu vreau? Pentru că nu vreau să influențez, pur și simplu. Omul să voteze cum vrea el, mă. De ce? Nu mai avem vot privat, nu mai avem viață privată, trebuie să stăm pe social media. Știi cum e acum? E fix așa. Unii au cumpărat Bitcoin, unii au cumpărat ETH, da? Și acum vor să te forțeze pe tine să cumperi Bitcoin și ETH. O parte zic, bă, cumpără numai Bitcoin, o parte zic, bă, cumpără numai ETH. Și deja tabere, nu? Și mai sunt câțiva. Mai sunt câțiva care ăia se uită în stânga, se uită în dreapta, se uită în stânga, se uită în dreapta, să bat pe ăștia, știi? Adică, hai la noi, hai la Bitcoin, hai la noi, hai la ETH, să bat pe, știi ce zic? Dar ce mare parte din populație e deja decisă cu cine să voteze până acum. Acum ei doar să bat pe partea aia din populație care, să zicem, nu e decisă sau nu dă 2 lei pe alegeri și cumva trebuie să formeze într-un fel o emoție, fie unii, fie alții, pentru a-i scoate pe aia să voteze. Dar nu vreau, pur și simplu, aici. Și făceam și o glumă. Bă, voi vreți să vă spun cu cine să votez? Ca să nu mai mă înjurați doar la cripto când se întâmplă, nu știu, a zis Daniel Niță că nu știu ce, boule. Acum vreți să mă înjurați și la politică. Dacă într-un an de zile vine ăla care am zis eu că trebuie să iasă președinte și face ce nu trebuie, Daniel Niță este de vină. Bă, eu cred că oamenii care se uită la alți oameni să le spună cu cine votează sau cu cine au votat, pur și simplu vor să dea vina pe cineva la un moment dat dacă nu merge bine. Dacă nu
merge bine, bă, dăm vina pe ăsta, mă, hai, gata, el este de vină. Îți dai seama că nu o să meargă bine. Uite-te cum e țara în momentul de față. Ce să meargă bine, adică? La ce să meargă bine? La ce să meargă bine? Asta zic. Deci da, nu, fiecare își face research-ul. O să dau, să zicem, un câștigător, dar duminică. Ce cred? Per date, la nivel să zicem, median, adică pe analiză, niciun fel de emoție, adică nimic, ca de fiecare dată. Și data trecută am făcut același lucru și ați văzut că a ieșit destul de apropiat de ce am zis, sau tot ce am zis până acum în sfera politică. O mare parte, că nu pot să am dreptate de fiecare dată, s-au întâmplat foarte, foarte multe. Asta nu înseamnă că dețin adevărul absolut, nu mă plătește nimeni, adică să-mi zică, bă, zi de ăla, mă, 80% sunt plătiți, mă, crezi că vine aia să dau jos din pat pentru de dragul tău, de dragul tău și al țării, da, dragul tău și al țării, îți dai seama că s-ar da jos din pat imediat, nu? Bun, mai departe, bun. Scade Patreonul dacă îți dai cu părerea mai bine silent, zice aici. Nu scade Patreonul și dacă scade Patreonul nu e niciun fel de problemă, prietene. Niciun fel de problemă. Știi că pe mine m-ar ajuta, nu? Să iau o parte în momentul de față. Ia analizează la rece să vezi că pe mine m-ar ajuta. Pur și simplu, deoarece eu știu cu cine votează mare parte din audiență. Tu crezi că eu nu știu cu cine votează? Băi, băiatule, eu știu cu cine votează mare parte din audiență, ok? Pe mine m-ar ajuta. De ce? Păi eu, uite să-ți explic aici. Eu fac un video, da, despre politică aici și vorbesc la nivel neemoțional. Da, hai să ne uităm aici la nivel emoțional ca să-ți explic, ca să nu mai dai comentarii de genul ăsta aiurea și degeaba. Adică că-s degeaba, într-un fel. Bun, hai să ne uităm aici. Am făcut asta, 7,5 de like-uri, am zis, recuperează PSD, factor decisiv, are șanse, bla bla, și am vorbit la nivel intermediar. Să uită absolut nimeni. De ce? Păi omul vrea să iei o parte, atunci să uită. Când zice, haha, Daniel Niță e cu noi, venim și îl privim. Păi îți dai seama că explodez în momentul ăla când zic, bă, eu sunt pro Nicușor sau pro Simion. Păi îți dai seama că atunci fac mult mai multe vizualizări, mult mai mulți bani, mult mai mulți în Patreon, mult mai mulți oriunde. Adică pe mine m-ar ajuta să iau o parte, înțelegi? Eu nu iau o parte, chiar am principii, se numesc principii. Ai auzit vreodată de principii? Principii, poate nu știu, tu ai, n-ai, habar n-am. Da, principii și coloană vertebrală, deoarece eu vreau comunitatea asta să voteze după ce își face o analiză, bă, și cum vrea. Libertate, tată, votați mă ce vreți, nu vă zice Daniel Niță cu cine să votați. Singura dată când o să vă zică Daniel Niță cu cine să votați, o să fie când candidez eu. Când candidez eu, bă, eu știu ce pot să fac. Atunci da, vă pot zice, votați cu Daniel Niță, nu? Până atunci nu, în niciun caz. Bun, mai departe. Petrov nu ne mai păcălește, zice aici Soare. Bun, mai departe. Ok, bun, o să dăm niște banuri. Apropo, am început să dau din nou blocuri și o să începem și pe live-ul ăsta același lucru. Deci dacă aveți opinii, să zicem, exagerate și jigniri, uf, acasă, tată. Știi când vă deblochez? Când face Ethereum 10.000. Până atunci, papa, la revedere. Bun, mai departe. Bun, bă, mai departe. Deci da, nu vreți, credeți-mă, nu vreți să vă spun eu cu cine votez, nu vreți să vă spun eu cu cine să votați, nu vreți, aveți creier. Eu, personal, respect comunitatea asta extrem de mult și n-aș putea, pur și simplu n-aș putea să fac asta. Iartă-l, Daniele, că plânge. Nu mă deranjează, mă, e pur și simplu. Dacă nu m-au deranjat până acum, înseamnă că n-au ce să mă deranjeze. Când știi cine ești și ce faci, ești de nemutat, știi cum e? Și sper să ajungeți și voi la nivelul ăla. Când știi cine ești, n-are cine să vină, X, Y să facă. Bun. De ce ai schimbat politica de bloc? Că pot. Astăzi pot să zic că blochez pe toată lumea, mâine pot să zic că nu mai blochez, că pot, pur și simplu pot. Bă, e contul meu, e canalul meu, pot să zic mâine blochez, azi nu blochez, mâine blochez, azi nu blochez. Dacă unul vine și mă înjură, bam, l-am blocat. Poate peste 3 luni zic, bă, e bine să mă înjure. Să mă înjure, lasă mă înjure, nu e niciun fel de problemă. În final e alegerea mea. Bun. Lasă, bro, hai să vorbim despre cripto. Exact. Bun. Mai departe, n-am mai văzut de mult așa imparțială de tabere. Uităm că suntem toți români, da, îți dai seama. Păi am mai explicat-o. Dacă sunteți aici de ceva timp pe acest canal de YouTube, am mai explicat cum se manipulează oameni în general. Se manipulează prin emoție, prin a-i dezbina, prin tabere, tabăra aia cu tabăra aia cu tabăra aia cu tabăra aia. Așa-i, să zicem, îi dezbini și cucerești. Că altfel n-ai cum. Când toată lumea înțelege, bă, stai că nu e chiar așa. Am mai trecut
nu prin asta, e 15.000 oară când se întâmplă, nu e prima dată când se întâmplă, atunci îți dai seama că nu mai ai nimic de câștigat. Întrebați-vă cine câștigă acum. Ia să vedem, știți cine câștigă în momentul de față, că sigur voi nu câștigați. Bobby, mersi pentru linkurile de pe chat. Bobby, te rog, execută oamenii de pe chat care au înjurături și chestii de genul ăsta, deoarece numai Daniel Niță este în sfera de bloc. Bun, deci da, dezbină și cucerește, da? Deci dezbină și cucerește, asta a fost de când lumea și pământul. Cineva câștigă. Când tu ai o emoție mare, cineva câștigă de fiecare dată. Cine câștigă acum? Păi de exemplu Antena 3, păi de exemplu Realitatea, păi de exemplu Digi, păi ăștia. De unde câștigă? Din banii tăi, mă. Din banii tăi. Deci tu pur și simplu te și emoționezi, te și agiți cu ăla și iau bani. Iau bani, indiferent, câștigă Nicușor, câștigă Simion, iau bani. Păi câți bani au luat, mă, televiziunile astea? Păi lor, dacă s-ar mai anula alegerile de 3 ori, păi s-ar face toți miliardari din toate posturile astea de televiziune, din toți ăștia de pe online, care unii dintre ei nu mișcă un deget fără să le dai cașcavalul. Ia cașcavalul, gata, zicem, ăla. Și ăla. Păi câți bani au luat ăștia, mă? De unde? Păi din banii noștri, mă, plătitorilor de taxe. V-am mai explicat, nu? V-am explicat cum se face. Campanie electorală, ăia au buget, la final poate să ia banii înapoi. De unde? Păi de la bugetul statului poate să ia înapoi dacă ia peste 3%. Nu? Candidatul lor. Și ia înapoi banii respectivi. Și să distrează, aia, facem, aia, dregem. Dau cu subsemnatul, dacă ajung eu, fac, dreg, rup, fac. Cât am auzit până acum, fac drept ruc și n-au făcut nimic. Până acum. Deci, televiziunile sunt cei care au câștigat, politicienii sunt cei care au câștigat, poate mai câștigăm și noi, nu știu, ceva la un moment dat, poate un os măcar acolo, ar fi bun să ne arunce și nou un os de sus, știi? Adică, luați și voi un os, mă. L-am luat atât de mulți bani de la voi, luați și voi de aici un os. Bun. Bun, fă un poll aici cu cine ar vota. Nu, îl facem duminică. Plus că oamenii devin partizani numai la alegeri, după aia le trece. Păi da, logic. Pe urmă, mai faci un video, mai vorbești despre politică, nu mai pasă nimănui. Fie că este ăla, vedem de viață, nu? Că n-ai ce să faci. Te agiți o săptămână și nu te agiți singur, că nu te agiți tu singur, adică te agită internetul, nu? Te agită televiziunile, că nu vii tu să te așezi și zici, wow, ce m-am agitat, am văzut cu aia, la fel când pică piața cripto, știi, adică te uiți, te emoționezi, vezi, pică, v-am zis, închideți internetul, închideți televiziunile, dacă vreți chiar să aveți gândirea voastră, ok? Dacă vreți să gândiți voi, închideți televiziunile, închideți internetul, și luați decizia, mergeți la vot, votați, nu? Că asta votați, mergeți la vot și votați, o să votez și eu, o să mă duc chiar vineri sau sâmbătă, că sunt în Olanda și o să votez, mergeți și nu mai puneți botul la ce zice aia. Analizați la rice, votați și aia e. Papa, la revedere. Până la urmă e un vot, ok? Pe urmă viața ta ce face? Se schimbă în 15 miliarde de ori? Că vine Simion sau Nicușor? Bun. Sunt sătul de discuții politică românească. Dacă cauți un job pe LinkedIn, nu mai găsești, că toți sunt cu politica acum. Exact, toată. Păi de ce? Păi se bagă foarte mulți bani și în boți. Ziceam, s-a anulat alegerile precedente că erau boți și că Georgescu n-a avut fonduri de campanie. Nici până acum n-am văzut. N-am văzut să vină să ne arate și nouă. Da, să ne arate și nouă. Bă, ce s-a întâmplat acolo, mă? S-a anulat alegerile. Ce s-a întâmplat exact? Acum intru pe TikTok, intru peste tot, trăim într-o lume fake. Cea mai fake. Nu mai știi ce este real. Toți cu boți. Boții n-au început de la ăștia de la alegeri. Nu, au început de pe influencerii de pe YouTube, urmă influencerii de pe TikTok. Acolo pe TikTok poți să bagi mai mulți boți, intri în comentariu, vezi numai boți. Boți peste boți. Nu mai știi care este real. Unul zice rău de ăla, unul zice m-am răzgândit, votez cu Nicușor, m-am răzgândit, votez cu Simion, m-am răzgândit. Îți dai seama, mă. Bă, e un haos. Eu n-am văzut așa ceva. Deci n-am văzut așa alegeri de ambele părți, adică de ambele părți fiecare vor să ne denigreze pe celălalt, să luptă în nămol. Eu, fiind în Olanda și văzând alegerile cum se desfășoară aici în Olanda, bă, dacă ar veni ăștia din România să candideze aici în Olanda, iar nenoroci. Aici nu vezi așa ceva, aici mai vin ăștia cu discuții, cu aia, uite, facem podul ăla, uite aia, facem dregem, punem aia, facem aia.
La noi ne luptăm cu boți. La noi ne luptăm cu boți, mă. Ne luptăm cu boți. E foarte aproape de ce s-a întâmplat în SUA. La nivelul ăla. Adică la nivelul ăla. Clar că și serviciile secrete sunt implicate și de o parte și de alta. Că astea întotdeauna de la un cap la altul sunt implicate în ambele zone și vedem ce iese în final. Bun, toți din jurul meu sunt experți în politică. Da. Exact, toată lumea acum, odată la 5 ani, toată lumea este expertă în politică, mă. Toată lumea știe, cu ăla sau cu ăla. Știi ce mă frapează pe mine extraordinar de tare? În materie de tabere. Deci știți ce mă frapează? I-am zis cuiva astăzi, zi-mi și mie ceva, eram într-un grup, să zicem, în care mulți erau doar pro o persoană. Zi-mi și mie ceva de bine de cealaltă persoană. Nu poate să zică, nu poate, pur și simplu. Bă, cealaltă persoană e dracu și cu tasul, adică în aceeași persoană. Nu poți să zici ceva bine de persoana respectivă. Bine, ok, zi-mi ceva, nu știu, bine de, adică dacă ești într-o tabără sau în alta, nu poți, nu vezi decât în față. Atât. Bă, nu vezi decât în față. Dacă candidatul tău pe care îl iubești face ceva greșit, nu e greșit. Dacă candidatul tău pe care îl urăști face ceva bine, nu e bine. E o analiză psihologică incredibilă în ceea ce privește alegerile prezidențiale și tehnicile de manipulare care se perindă prin zonele astea pe aici. Bun, când e subțire educația sau experiența, comportamentul e pueril. Este, da, păi și Iliescu n-a fost din sistem. Păi da, a fost, da, Băsescu n-a fost din sistem. Gata. Ajunge cu politica, aveți dreptate, domnilor, ne întoarcem la ce ne place nouă, piețele financiare, la asta ne place, aveți butonul de like aici, mai vorbim despre politică duminică avem special pe politică, dar vorbim și de piețe financiare, o să intrăm live pe la ora 8 duminică, deci avem live duminică cu o oră înainte de decernarea premiului de președinte al României. Să vedem cine câștigă. O să am și o prezentare pentru voi, desigur, pe evenimentul respectiv. Bun, dacă ne uităm la ETH aici, din nou arată destul de bine aici, la rezistență și e normal. Asta chiar poate să corecteze până în 2373, poate să corecteze chiar și până în 2200, nu e niciun fel de problemă din punctul meu de vedere la nivel de trend. Trendul este destul de bun aici în ceea ce privește ETH. Problemele pentru Ether aici, dacă ne uităm la Ether avem problemele, ar putea începe sub 2124, dar în mare parte sub 2000. Atunci ar putea începe probleme reale în ceea ce privește ETH cu un retracement în regiunea asta de aici, dar o să analizăm imediat. Ceva de genul ăsta mă aștept, adică ăsta e preview, ceva de genul ăsta mă aștept. Acum nu știu dacă corecția o să fie chiar atât de deep, cum o vedeți aici spre 2100 sau chiar spre regiunea asta 2600-1500, dar din punct de vedere psihologic aici, mult ar face sens asta. Dacă aici durerea era în sus, în ceea ce privește zona asta de aici cumva dacă se entuziasmează prea mult taurii în regiunile astea de aici și urșii, care erau foarte urși în regiunea asta, devin tauri în range-ul ăsta, or să fie pedepsiți, că așa e de fiecare dată. Mutarea asta nu este una normală aici, cum nici mutarea asta n-a fost una normală aici, din range-urile astea, ok? După cum vedem. Astea sunt mutări de market maker, cumva acum testează piața să vadă, băi, am lăsat pe ăștia aici și acum merge mai sus. Dar pentru ETH a venit ceva foarte important, a venit upgrade-ul Pectra, care e foarte, foarte important, iar cei de la BlackRock au aplicat pentru ETF-ul să fie redeemed, adică să fie dat în timp real pe spot. Ceea ce este extraordinar, care va aduce putere mult mai mare de cumpărare în ceea ce privește ETH, similar cum s-a întâmplat și Bitcoin. Acum ETH și un pic mai târziu, da? Plus că multe companii au început din nou să cumpere ETH, market makeri au început să dea drumul și ei la motoare, volumele au început să crească, deci lucrurile arată binișor din punctul meu de vedere în ceea ce privește o posibilă urcare. Multă lume se așteaptă ca timpul verii să fie o perioadă plictisitoare, v-am mai zis, poate să fie foarte diferit anul ăsta, având în vedere că lucrurile s-au desfășurat destul de ciudat la începutul anului și ai de recuperat. La ce mă refer de recuperat? Păi când au început problemele, dacă ne uităm aici, unde era ETH când au început problemele? Prin range-ul ăsta pe aici era 2800, poate chiar și în februarie aici, în regiunea asta, când au început primele semne de tarife, 3100-3200. Deci a zice că mai are de recuperat un pic față de S&P, dacă ne uităm aici la S&P. La S&P, imediat ne uităm la S&P, unde e S&P?
Bun, S&P-ul 5888, da? S&P-ul a recuperat nivelul din februarie, da, de aici, din zona asta din februarie, deci cumva ar trebui și ETH, dacă ar trebui să recupereze toată mișcarea în zona de jos, pe care momentan S&P-ul cât de cât a recuperat-o, ar trebui să vezi un pic mai sus, dar după cum vezi și S&P-ul e un pic corectiv aici, de asta nici cripto nu arată extraordinar, deoarece e un pic la o zonă de posibilă corecție și un gap în regiunea asta de aici. Dacă ne uităm și un pic la Nasdaq, și o să facem un overview bun imediat și vă mai zic ce se mai întâmplă și prin alte zone. Dacă ne mai uităm aici la zona de Nasdaq, același lucru a recuperat regiunea asta de aici din februarie 26. Deci ar mai putea ETH 2800-3000, având în vedere că ăsta a recuperat tot. Dacă ne uităm la Bitcoin, care a stat extrem de bine aici, putem să vedem că Bitcoin era în regiunea asta undeva 26 ianuarie, cumva început de an. Aici pentru Bitcoin s-a ținut mult mai bine, ok? Mult mai bine. Bun, asta a fost un mic overview. Acum intrăm pe danielniță.ro. Faceți voi cont pe danielniță.ro și mergem în secțiunea asta de dashboard aici, care are un update și imediat vedem. Uite, Pengu crește astăzi. Dacă ne uităm aici la acest dashboard în secțiunea crypto, da, puteți să-l accesați, faceți cont și bam, intrați în secțiunea asta și aveți zona de dashboard. O să vină mult mai multe lucruri importante în perioada viitoare în ceea ce ține de acest dashboard. Vrem să fie din ce în ce mai bun și cu mult mai multe informații bune. Dacă ne uităm aici ce este nou, putem să vedem că am băgat faptul că dacă dai pe o planetă poți să vezi ce e. De exemplu, ai aici SPX, acest meme coin care minus 8,51. Putem să vedem aici Theta, de exemplu minus 4,10 astăzi pentru Theta. Urcase și Theta aici în regiunea de $1, un pic peste $1, pare corectează un pic. Pe ultima lună un plus 43%, destul de decent aici. Pi corectează astăzi undeva la minus 10%. Walrus aici undeva la plus 9,57,072, ăsta e de analizat și de trecut pe listă. La fel și Pengu la nivel de meme coin-uri, v-am zis, dacă e ceva care ar putea să zicem să intre în zona Doge, SHIB din 2021 sau chiar alte meme coin-uri, Wave și alte, ar putea să fie Pengu aici în perioada viitoare, mai ales dacă ETH crește. Mai ales dacă ETH crește ca ecosistem. TI aici corectează 3,06, testează și asta un 3,25, corectează azi un minus 6,35. Destul de mult roșu azi, dar am avut și verde, 0,43 pentru Arbitrum. O să ne uităm și separat pe aceste meme coin-uri și altcoin-uri imediat. Ethena aici un 0,41, rezistența pentru Ethena este în zona de 0,42, 0,42, 0,46, chiar 0,46, 0,48 a zice e un pic mai relevant. Hype aici corectează undeva la minus 3,96, aproape 4%, Form undeva la plus 4,3, Optimism minus 3,83 aici, Nior undeva la minus 4,07, vedem și ASI undeva la minus 3%, 0,83. Binișor, mai ales dacă menține regiunea asta de 0,83, putem vedea $1 plus în ceea ce privește Fetch aici. Destul de bine. Ba? Bun, asta pe 24 ore, mergem și în top 200 imediat și vedem ce se întâmplă și aici. Imediat. Avem Modengo care era pumpat astăzi, pare corectează minus 22%. Avem AMP aici undeva la plus 22 astăzi. Pop, Cat, Peanut, pare că meme coin-urile nu mai au același avânt. Știți foarte bine că pompau foarte mult în trecut și continuau pomparea. Acum pare că nu. Cumva investitorii de meme coin-uri sunt un pic mai reținuți în ceea ce privește urcările pe meme coin-uri, ceea ce asta poate să arate bine spre zona de utility. Grass aici, ăsta interesant, un plus 23%, un Grass și cu Hype ar putea fi două criptomonede mai noi care ar putea fi analizate pentru ceva entry-uri la un moment dat în timp. O să ne mai uităm și astăzi pe câteva care poate arată bine. ETH-FI undeva la plus 1,87, 1,29, $1,29 aici. Bun, cam atât și în top 200. La nivel de total market cap, astăzi corectăm un minus 1,06, adică nimic fenomenal. Volumele și ele un pic în corecție aici, să zicem share pe Patreon în update. Cumva volumele vrei să stea stabile, să nu ai o corecție prea mare în volume, deoarece dacă volumele ieri ați văzut piața urca, volumele corectau, ceea ce era o mică discrepanță între cele două și a dus la corecția de astăzi. Vrei volumele să continue sau măcar să stea stabile? Nu erau momentan, având în vedere că ai avut oricum urcări destul de mari pe volume în perioada precedentă.
Alcoin Market Cap minus 1,34. Aici dominanța urcă după ce a picat aproape de 60%. Vă cerem și la dominanță corecția când va veni va fi destul de rapidă. Ați văzut 65-61, destul de rapid aici. Pare că acum este un bounce normal aici pentru dominanță. Va merge mai jos, analizăm imediat. Dacă rămâneți aici, nu plecați. Dominanța ETH în continuare arată destul de bine, un plus 0,16 astăzi, binișor pentru dominanța ETH. Așa arată zona de cripto. Hai să mergem și la zona de acțiuni. Bun, dacă ne uităm în zona de acțiuni și aici avem un update în ceea ce privește view-ul în secțiunea de acțiuni. Putem să vedem S&P-ul, indicele S&P 500 plus 0,03, cumva luptă să stea pe verde astăzi, un pic greu. Dow Jones undeva la 0,24, Nasdaq cu plus 0,55 aici pentru Nasdaq, mai bine partea de tech decât restul. Volatility Index, indexul de volatilitate un pic în urcare, e posibil să meargă un pic mai jos în prima fază înainte să mai aibă din nou un pump, iar TLT-ul corectează. Asta înseamnă că yieldurile, randamentele de 2 și 10 și 30 urcă în momentul de față, având în vedere că TLT-ul scade. Dacă ne uităm aici, și același lucru am implementat în dashboard și numele aici, dacă dai pe fiecare în parte, de exemplu la Microsoft prețul, numele, puteți să vedeți aici și schimbarea pe zona de 24 de ore, Microsoft un 0,48 aici, Nvidia putem să vedem și noi la 3,87 pe urcare pentru Nvidia, destul de bine la $134 pentru Nvidia aici, posibil să mai retrag ceva din Nvidia și din Palantir în perioada viitoare. Tesla și aici un 4,16, Tesla în continuare se ține foarte puternic, foarte puternic aici, 347, urcare foarte bună după ce toată lumea credea că merge la 0, ați văzut că a făcut absolut invers. Berkshire aici, nimeni nu mai vorbește de Buffett acum, era bine să vorbim de Buffett când piața scădea și ziceam, Warren Buffett stă pe 370 de miliarde în cash. Acum ați dat seama, când bursa americană a recuperat toată mutarea și Buffett stă în cash și 370 de milioane, nu mai vorbește nimeni. Acum că ne place să vorbim doar în momentul când piața scade și corectează. Dacă ne uităm aici la Berkshire, minus 1,41 din perspectiva asta, că piața și-a revenit și ăștia se iau pe cel mai mare cash. Healthcare în continuare destul de slab aici. Lilly Eli foarte corectiv, UniHealth a căzut ieri foarte mult, vreo 13% aici că se duce la 0, tot din pricina tarifelor. Aici nu e claritate în ceea ce privește tarifele pe zona de healthcare și asta corectează în continuare. Zona de energie, ExxonMobil, Chevron, aici destul de negativă și zona asta. Bun, deci avem update-ul ăsta și mai avem și sectoarele. Aici poate nu te interesează toate sectoarele, dacă ne uităm. Poți să dai pe fiecare în parte, o să avem și zona de favorite, nu este încă băgată la fel ca pe zona de criptomonede. Dacă ne uităm aici, putem să vedem unde vreți. La tehnologie, de exemplu, putem apăsa zona de tehnologie și ne uităm doar în tech. Încă poate asta ne interesează, gen Nvidia, Microsoft, Apple și le vedem mai bine. Uite, PLTR-ul de exemplu în continuare este excelent aici cu 1,11, dacă ne uităm la AVG un 0,56, dacă ne uităm la QCOM undeva la 0,89, dacă ne uităm la Intel aici minus 4, astăzi destul de slab, Uber-ul corectează și el, Apple undeva la minus 0,61, ServiceNow un pic pe corect. Deci putem să vedem și asta, mi se pare un view foarte bun. Plus putem să vedem aici când bursa americană este deschisă și care este orarul, 16:30, 23:00. Asta este orarul de deschidere la 16:30, închidere la 23 ora României și când este închis, mai sunt și perioade când e închis în cursul săptămânii de anumite vacanțe. O să avem și zona de a pune la favorite. Dacă aveți acțiuni, le puneți la favorite, vă uitați doar la alea, nu vă uitați la toate, ok? Bun, găsiți aici, o să vă pun aici pe chat să vă faceți cont, imediat pe zona danielniță.ro, vă pun aici, faceți cont, mersi Bobby, acum l-am văzut și pe Bobby Capus, mersi Bobby de link. Butonul de like, ca să vedem cum stăm pe like-uri și mergem mai departe. Găsiți aici, asta că s-a activat. Bun, puteți să găsiți butonul de like aici, din nou aș aprecia dacă puteți apăsa butonul de like, doar ce așa putem duce în algoritm foarte puternic acest live. Aveți desigur în descriere toate linkurile de care aveți nevoie, aveți 25% reducere în patron în prima lună, cod Daniel Niță, adică codul ăsta Daniel Niță fix așa, găsiți acolo, aveți desigur XFIU, sponsorul canalului, aveți și multe altele, NordVPN, ai reducere până la 72% în zona de NordVPN și vă arăt imediat aici.
Puteți să-l găsiți prin linkul ăsta. Acțiuni ETF-uri aveți prin eToro, portofel rece, Ledger, Trezor, le găsiți aici și Discord-ul. În Discord aveți desigur secțiunea de cripto, dar găsiți și alte secțiuni, cum ar fi desigur și zona politică. Deci aveți un chat acolo, dacă sunteți interesați de politică, vorbiți în chatul respectiv de politică. Desigur trebuie să rămâneți să nu vă certați între voi, adică la modul cu înjurături și alte chestii. Mă găsiți și în Twitter, toate linkurile și Instagram-ul le găsiți aici, Real Daniel Niță, ok? Real Daniel Niță. Bun. Bun. Daniel, ce se întâmplă mâine? Dăm și like tot după ce se termine live-ul, zice Mihaela. Bun. Salutare Daniel, salutare Alexandru, te văd aici, big like, mersi Ionuț, te văd, tot întârziat, tot timpul văd în reluare. Claudiu zice, cum a fugit de Trump, a crescut Tesla, exact, da, exact, Mihail asta și aici a întârziat, zice aici ca de fiecare dată, zicând top 50 în bull, ne uităm imediat și la mai multe alturi să vedem ce se întâmplă și acolo, da, deci mergeți pe danielniță.ro, aveți aici secțiunea asta foarte, foarte bună. Pengu, am în continuare, țin poziția pe Pengu pe care am luat-o de la airdrop-ul din Binance, că am farmat cu BNB-ul. Țin în continuare, cred că ăsta la un moment dat poate să fac o surpriză destul de plăcută pe următorul bull momentan pe 79. Dacă ar face ce a făcut SHIB sau Doge, ar avea o creștere destul de frumoasă dacă ar putea duce regiunile astea de aici. Adică un meme coin probabil va face ce a făcut SHIB și Doge. Shiba, care îl vedem în momentul de față undeva foarte, foarte sus, în regiunea de locul 15 aici, nu mai vorbim de Doge care e pe 8. O să ai un meme coin care sigur o să intre în regiunea asta de aici, în regiunea de altcoin season, care va fi, rămâne de văzut, sper să fie ăsta Pengu, deoarece am ceva binișor Pengu în ceea ce privește un meme coin, nu? Pentru mine care am riscul destul de scăzut. Mai e ceva în secțiunea asta de aici, dacă mergeți la secțiunea de învață, la secțiunea învață, aveți chestionar extins pentru determinarea profilului de risc și investiții în cripto. O să-l facem și mai bun la un moment dat. O să apară și la voi la profil multe alte chestii. Puteți să vedeți aici. Ai 4 secțiuni în care dacă după ce le completezi o să-ți spună profilul de risc pe care l-ai și cum ar trebui să te gândești la zona de investiții. În niciun caz ca un sfat financiar, doar să zicem un reper pe care ai vrea să-l ai în zona asta. Mai ales pentru începători ar fi extraordinar de făcut o chestie de genul ăsta. O să avem unul și pentru acțiuni sau unul, să zicem, global, în care poți să-ți vezi riscul overall. Dar momentan îl ținem doar pe ăsta în zona de cripto. Mai găsiți aici să vă creați și portofoliu, da? Putem să vedem aici. Ești cu sufletul la Simion. Clash of Clans Romania. Dacă nu încetezi, crede-mă, dacă nu încetezi, dispar de pe canal. Că nu asta am zis, ok? Nu am zis asta, e doar interpretarea ta. Este fix interpretarea ta. Deci dacă nu încetezi, după ce am zis de 15.000 de ori, da? Până acum, dacă nu încetezi, pa, la revedere, ca să nu stricăm live-ul, aiure. Bun, dacă vedem aici, aveți și portofoliu în zona asta, puteți să vă adăugați tranzacțiile, o să fie implementat și unul pe acțiuni, adică o să aveți și o zonă de acțiuni, puteți să vedeți și ce portofoliu mai au investitorii aici. La 31 decembrie 2024 e updatat, o să facem și un update în prezent, probabil într-o lună, cel mai probabil, dar puteți vedea ce are fiecare în parte și ce deține fiecare în parte. Aici aveți și zona de token, în care puteți vedea deblocările, o să fie implementate mai multe chestii aici, zona grafică, zona de AI, o să fie multe interpretate puse în zona asta. Bun, mai e ceva aici. O să ne vedem dacă ajungeți la vintage pe 22, dacă țineți minte în 2023, putem să vedem aici, am cumpărat 10.000 de pizza care au fost donate, desigur spre caritate, nu le-am mâncat eu pe toate că n-aveam cum, cu un Bitcoin care Bitcoin era pe la 25.000 atunci, în 2023, acum în 2025 este la 100.000 și sărbătorim din nou Pizza Day. Va fi pe 22 mai la vintage și imediat vă arăt dacă îl găsesc. Dacă îl găsesc aici în mulțimea asta de postări. Bun. Aici am dat un mic, am decis să vă spun cu cine votez, desigur nu v-am spus, am zis, ai auzit bine, pe 22 mai 2025 se întâmplă Bitcoin Pizza Day la Vintage în București, ne vedem acolo, much love, ai link de înregistrare în primul comentariu și ăsta este linkul de înregistrare de aici, apăsăm pe el, 2 secunde, apăsăm pe el, o să vi-l pun și pe chat imediat, vă puteți înregistra, ne putem vedea acolo, pizza va fi servită, ok, de Daniel Niță, ne uităm aici.
și îl punem pe chat. Nu uitați să vă înregistrați dacă vreți să veniți. O să avem și un side event private făcut, cel mai probabil cu cei din Patreon. Nu știu încă ce categorie o să fie, probabil de la zona de live trading în sus. Cel mai probabil o să avem o oră, o întâlnire privată. Da, o întâlnire privată. Asta probabil o să anunț probabil pe următorul live, deoarece nu sunt puse la cap lucrurile, și să văd cum și cine o să poată să participe la acea întrunire, dar în mare parte cei care sunt foarte atașați de comunitate. Deci o să avem și un side event pe lângă Vintage și party-ul care o să fie acolo și faptul că ne vedem acolo, o să fie și un side event de aproximativ o oră, posibil chiar să fie 2 organizate în Vintage, ok? Și mai ales și de organizator, dar și de mine personal, da? Deci intrați aici. Da, intrați aici, aveți link-ul și dați register dacă vreți să veniți la acest eveniment de la Vintage. Sperăm ca și piața să crească atunci, nu? În zona respectivă, sperăm să fie Bitcoin la all-time high și sperăm desigur să avem și ETH mai sus, gen 3000, sau poate nu. Vrem ETH mai sus sau nu vrem? Asta e întrebarea. Vrem ETH mai sus? Ar fi fost un pool bun. Ia, hai să punem așa. Ia să vedem aici. 2 secunde. Îl închidem pe ăsta. Putem să vedem că ăsta 65% peste 3000. Da? Urmează ETH peste 3000 sau corecție sub 2000. Putem să vedem că peste 3000 65%. Îl închidem pe ăsta și mai facem unul imediat aici. Bun. Vreți ETH mai sus? Vreți ETH mai sus? Da? Nu? Hai să vedem. Așa, hai să vedem acum. Dacă lumea vrea ETH-ul mai sus de aici sau nu, votați. Bun. Bun. Acum luai 50k de pizza. Exact. Ne vedem mâine în reluare. Apreciez și pe cei din reluare care se uită la acest live. Votați aici. Bun, vedem că vreo 74% vor da. Probabil 26% vor să cumpere mai jos, zic. Aici ori petrecem la Vintage. Petrecem, asta este important, da? Deci dați aici pe Pizza Day și înregistrați-vă la acest eveniment care este gratis. Desigur o să avem și acele side eventuri, rămâne de văzut în ce categorie din zona de Patreon, sau e posibil să puteți cumpăra și separat o intrare la eventurile respective. Rămâne de văzut, încă nu știu toate detaliile, da? Bun, deci votați aici, putem să vedem, 80% multă lume ar vrea mai sus, sperăm să fie mai sus. Deci 22 mai, care desigur este săptămâna viitoare, joi, dacă nu mă înșel eu, avem Pizza Day și o să vină și CryptoAce, o să fiu și eu, o să fie și Robi de la Ora de Crypto și mulți alți influenceri, probabil o să fie la acel eveniment. O să fie un destul de mare, deoarece cred că deja au dat încă vin vreo 270, cred că era ultima oară când m-am uitat. Ia să vedem aici câți au zis că vin momentan. 241 de persoane momentan au confirmat că vin și asta a fost anunțat, cred că ieri, dacă țin eu bine minte, acest eveniment, ok? Bun. Mai departe. Dar te poți uita, te rog, la grafic personal, ne uităm imediat și la Solana. Eu vreau ARB mai sus, imediat ne uităm și la ARB. La fel ca celelalte, probabil ARB va performa și la un moment dat. Eu zic că poate să întoarcă peste 1.5, chiar peste 2, cel puțin ăsta e targetul meu în ceea ce privește ARB, poate chiar mai sus. Fără ETH sus, salut, Altcoin Season, ne uităm și pentru Altcoin Season imediat, da? Deci Danieliță.ro, intrați și la secțiunea de event, aveți acolo, aveți tot aici, tot puteți găsi în zona asta, deal-urile desigur de la NordVPN, Toro și alte lucruri le puteți găsi aici, inclusiv patronul în zona de jos, nu mai zăbovim, like-ul l-ați dat, așa că mergem mai departe. Deci la ETH, din punctul meu de vedere aici, hai să-l analizăm un pic mai în detaliu, că asta am zis mai devreme, că l-analizăm în detaliu, lăsăm politica pentru duminică, ne putem bălăcări duminică, dacă iese ăla sau ăla, ne putem bălăcări atunci, aia care cu ăla, ne bălăcărim atunci pe live-ul ăla. Sperăm să nu, adică sperăm să nu, desigur. Bun, dacă ne uităm aici, 2540, o zonă importantă pentru ETH, putem să vedem că 21 EMA important, a ținut și aici la 2421, atâta timp cât ăsta nu coboară sub regiunea de 2454, în continuare trendul este bun. Hai să vedem dacă a obosit măcar, nu? Și putem să vedem că RSI-ul zice că a obosit aici, ne putem uita în regiunea asta de 85, cumva este o zonă de corecție. Da, probabil va corecta
corecta un pic mai jos după cum arată momentan, probabil va veni RSI undeva în range-ul ăsta de aici. Și am mai putea vedea un pic de corecție aici după cum arată RSI-ul, totuși mă aștept la ceva de genul ăsta în ceea ce privește ETH cu o încă încercare în regiunea asta, poate până la o corecție un pic mai mare. Deci cumva daily-ul ți arată un pic corectiv, mâine este și joi, adică știm foarte bine, zona de joi nu este una incredibilă în ceea ce privește piețele financiare, dar mai ales cripto. Ne putem uita și la stocastic, aici a atins nivelul de 98, care de obicei dă o corecție și ăsta pare că ar vrea un pic mai jos aici la nivel de corecție. Care ar putea fi un target de corecție, păi probabil înapoi în 2451 sau un pic sub 2500 aici, 2504, mai ales că nou EMA-ul vine aici în 2446 și n-a mai fost testat de când ți l-a spart aici. Știm foarte bine că un trend parabolic e atâta timp cât mențin nou EMA-ul, care e linia albă aici, pe care o vedem momentan la 2381, dar probabil mâine până va fi la 2446. Deci o corecție acolo ar fi normal, având în vedere că ai testat 200 moving average, e cât de cât normal, poate să corectezi un pic mai jos aici în range-ul ăsta înainte să continui trendul. Rămân în continuare pozitiv că vedem mai sus, gen 2824 este un target real aici în ceea ce privește ETH. Cumva tot acest dezechilibru pe care l-ai lăsat de aici îl închizi peste zona asta și desigur mai ai dezechilibrul ăsta de aici din ianuarie în care ai să tranzacționa Bitcoin, by the way, în range-ul ăsta undeva 3120-3300. Vedem dacă poate să urce chiar până aici, până la o corecție, ok? Dar momentan încă pozitiv aici, cred că urșii sunt prinși din range-urile astea de jos momentan. Cred că sunt prinși de aici și nu cred că le dă momentan oportunitatea să cumpere mai ales nivelurile astea. Probabil maximum 2400 high, maximum 2332 aici în ceea ce privește ETH. Până cel mai probabil va forța în regiunile astea superioare și atunci probabil vom vedea corecții. E posibil să vezi asta și înclin în continuare spre asta. Nu înseamnă neapărat că ăsta este un raliu ratat total, adică mergând spre range-ul ăsta de aici. Mențin că nu cred că vom vedea ETH sub regiunea asta de 1383, e un bottom destul de bun. E posibil să retestez spre ea, având în vedere faptul că dacă ăsta ar fi încă un raliu semi-ratat aici, în care iarăși entuziasmezi taurii și iarăși corectezi 1800, 1700, 1500, după ce ai entuziasmat din nou foarte mulți o să devină bearish din nou și atunci putem vedea o mutare reală spre zona de all-time high. Poate similar cu ce ai văzut aici, în secțiunea asta, ziceam de urcări, aici vedem cât a urcat, aici a urcat 125%, se poate observa din bottom-ul ăsta din 14 iunie 2022 a urcat, zona asta a corectat, putem să vedem după de aici s-a corectat 45%, da? Deci din 2000 ți-a corectat în regiunea 2115, ți-a pus un minim în urcare aici, și apoi ți-a făcut din nou un high la 2100, ți-a mai corectat încă o dată și apoi ți-a dus în 4000 imediat după. Dar de obicei așa se fac bottom-urile structurale, momentan avem un bottom aici, așteptăm poate un retest în range-urile astea de jos. Poate să fie 1800, poate să fie 1700, poate să fie chiar 1600, 1500, rămâne de văzut. Sau poate să nu fie deloc. Momentan eu pe probabilități înclin spre încă un dip la un moment dat când piața va fi prea fierbinte la un moment dat aici, dacă ăsta vine în regiunea superioară. Hai să vedem cât ar fi dacă ar pune un 120%. Uite cum se pupă. Ar fi un 3086 dacă ar relua mutarea asta de aici, din zona asta de bottom și apoi cumva. La fel și aici, vezi? Ai avut un trend descendent. Hai să analizăm un pic. Analizele astea sunt bune, deoarece nu poți să dai o direcție dacă n-ai analize de genul ăsta. Destul de aplicate, ok? Trebuie să fie analizele. Dacă ne uităm aici același lucru, atât ce ai spart nivelurile astea 2900, 2800, 2200, trend descendent, s-a dus, s-a dus cu 894. La fel un week, a venit aici, a stat un pic în lateral, ți-a urcat de regiunea asta, ți-a entuziasmat taurii, nu? Că asta a făcut de aici. Ți-a entuziasmat taurii, știm foarte bine aici, dacă ați fost în piață, mulți ziceau gata, mergem, facem. Apoi, după ce ți-a entuziasmat taurii, iarăși ți-a dat cu ei de pământ, a venit în 1087 aici, iar și-a pus întrebări despre viață, iar a stat un pic în range-urile astea, iar s-a întors aici. Cumva aici nu s-au mai entuziasmat, având în vedere că au mai fost în regiunea asta, dar apoi ți-a entuziasmat aici, în regiunile astea superioare. Și nu ți-a prins iarăși ciop, da? Dar vorbeam de range-ul ăsta de aici, cum ți-a pus bottom. Hai să ne uităm și la celălalt, dacă putem observa, are un pattern aici. Dacă ne uităm din range-ul ăsta, aici ți-a pus 96%.
cumva ăla e 100-120 în medie din zona asta de aici în care a avut trend descendent. Asta a fost cea mai neagră perioadă pentru ETH, nu știu, 6, 7, 8 luni la rând pe cădere, nici nu mai țin minte exact, nu mai stăm să ne uităm că n-are relevanță. Okay? S-a dus de aici din 1400 până în regiunea de 76. Au declarat-o moartă, a făcut un bounce în regiunea de 159, ți-a entuziasmat un pic tauri și apoi a corectat. Aici putem să vedem, a corectat undeva la 37%. Până în range-ul ăsta ți-a făcut un nou high similar și apoi ți-a entuziasmat din nou un pic mai puternic aici până în 356 din bottom aici, o urcare frumoasă de 349%, dar picase extrem de mult aici. Apropo, aici eram în piață și pe YouTube, am videouri în care analizam zonele astea. Bun, după ce a făcut asta, desigur s-a întors din nou aici la 117, se poate observa că n-a fost ușor, s-a entuziasmat, nu, s-a entuziasmat aici, nu, bun, a mai entuziasmat încă o dată aici, încă un raliu ratat, deci una, ratat, bun, 2, bam, ratat. 3, bam, ratat de aici. Și aici nu e că a venit sub nivelul ăsta, dar ți-a făcut ceva extrem de poetic aici. Extrem de poetic. Ți-a venit din nivelul de 303 până nivelul de 89, ți-a făcut fake out sub range-ul ăsta, a scăpat de turiști aici și apoi după ce a scăpat de turiști s-a dus. S-a dus cu cei care meritau, desigur, să mențină. Unul dintre ei fiind și eu pe mutările astea de aici. Da? Bun, deci din nou pare că pattern cât de cât similar. Hai să mai vedem încă unul aici. Dacă ne uităm din primele zone, ți-a corectat aici în regiunea de $5, ți-a urcat în 8, apoi ți-a corectat în 7. Cumva are tendințe. Are tendințe de genul ăsta. Aici a pus 50%, ți-a corectat range-ul ăsta și apoi ți-a făcut mutare. Are tendințe de genul ăsta. Ok. Bun, putem să observăm și aici ți-a corectat undeva la 46%, a mers mai departe și multe altele. Dar de obicei, ok? De obicei, dacă ne uităm aici la ETH, de obicei are tendințe de a retesta spre zona respectivă, a-ți confirma bottom. Are tendință de confirmare de bottom. Aici, nu zic că ești departe, având în vedere că ai 100 aici undeva la 96, range-ul ăsta până în 122% ar putea fi regiunea din nou de un top local și încă o poveste de durere. Încă o poveste de durere. Acum, în ceea ce mă privește, știți foarte bine, 90% eram în piață aici, am cumpărat 1700-1500 zonele astea de aici, am adăugat. Prețul meu mediu fiind 1400 la momentul respectiv, acum a urcat, nu știu cât e, 1500 cel mai probabil. Regiunea respectivă, 1500 și un pic cel mai probabil pentru ETH, ok? N-am mai acumulat ETH pe urcarea asta absolut deloc, aici am luat aici și aici. Niveluri bune, care vă ziceam, niveluri destul de bune. Acum, dacă ăsta face asta, probabil voi vinde 5%, poate mai mult un pic, având în vedere că sunt destul de mult în piață. Și nu vreau să fiu prins cu izmelele vine. Ok, eu cred că se întâmplă asta, da? Poate mai adaug aici. Dar dacă cine știe, vine un Black Swan, ca lumea și face asta. Să scape de turiști. Dacă vine și face asta, să duce în 1200 și de-abia apoi face asta aici. Aș vrea să am ceva aici, ok? Aș vrea să am ceva în spate. De asta probabil să o mică parte, având în vedere riscul pe care mi l-am asumat aici. Țineți minte că ziceam, băi, n-am mai avut lichiditate, n-am mai fost în piață 90% din corona, din crash-ul din corona, adică las-o încolo, de aici, din nivelurile astea. Din nivelurile astea de aici, ok? Bun. Ceea ce a dat roade. Și de data asta vedem că ETH urcă 2602. Nu se lasă. Nu le dă la urși niciun fel de relief aici în materie de corecții, cum nu le-a dat nici aici la tauri niciun relief. E destul de clar, da? Cum merge ETH de obicei. Da? Bun. Deci cam asta în ETH aici. Aici probabil voi face ceva ce se numește deleveraging, ceea ce am făcut și în decembrie 2024 în ceea ce privește ETH, deoarece aici vedem. Acum, nu vând prea mult, nu vă gândiți prea mult, vreau să am cam aceeași poziție pe care o aveam înainte să pice aici. Poate chiar mai mult vreau să am decât înainte să pice aici pentru ETH. Și apoi să rulez all-time high-ul la ETH. Cam asta. Din punctul meu de vedere nu este mort ETH și o să dovedească mai devreme sau mai târziu.
Bun, concluzia. Posibil corecții pe termen scurt. A zice un maxim de corecție ar putea veni până aici, 2300. A zice, cel puțin în momentul de față, desigur pot să mă înșel, de asta e probabilitatea și asta e analiza pe care o fac, ok, în momentul de față, da? Și ulterior probabil vom testa 2821, 2822 și poate chiar regiunile astea superioare, unde voi face ceva ce se numește deleveraging, cel puțin cu o mică parte. Voi, uitându-vă la live-ul ăsta, nu trebuie să repetați ce fac eu aici. Riscurile sunt diferite, ok? Poate nu vreți să faceți deleveraging, poate vreți să mergeți direct de aici, știi? Adică cu aia 90% și mai adăugați dacă e nevoie. Nu e nevoie neapărat să faceți deleveraging, sau puteți face aici. Adică dacă ați lua nivelurile astea de aici, puteți face aici. Și nu mai aveți lichiditate. De asta e bine să mergeți pe danielniță.ro, să mergeți aici și să faceți această zonă. Puteți merge și la consultanță, dar aia vă costă. Dar puteți veni și aici. Puteți veni în secțiunea asta și face zona de chestionar, unde vă puteți afla. Ok? Vă puteți afla riscul. Bun. Mai departe. Deci ca să fie clar pentru toată lumea, da? Că niciodată n-am zis dacă urcă scade, dacă scade urcă, da? Sunt în continuare bullish la nivel intermediar. Cred că testăm regiunea asta aici. La nivel micro e posibil să vezi o corecție aici în ceea ce privește ETH. Bun. L-am analizat binișor. Mai avem câteva lucruri de analizat aici. Dacă vă plac analizele astea avansate în ceea ce privește ETH, lăsați un comentariu și un like, desigur. Eu cred că vin prea devreme. Nu e vorba de prea devreme, să știi. E vorba, am zis și mai devreme, se numește deleveraging. Nu are nicio treabă cu a vinde prea devreme sau prea târziu. E pur și simplu o chestie care trebuie făcută. Pentru mine, personal, și riscul pe care pot să mi-l asum. Okay? Adică am explicat destul de clar. Adică în ceea ce privește zona de ce înseamnă deleveraging și ce înseamnă balanță și echilibru în ceea ce privește portofoliu. Adică nu e vorba că vând prea devreme. Nici nu mă interesează dacă se duce mai sus sau nu. Ca să zic destul de clar. Bun, e ceva care trebuie făcut. Bun, pentru mine acum. Bun. Bun, ce ziceam? Da, hai să ne uităm un pic și la ceva indicator, dar pe weekly. Hai să vedem cum a închis weekly-ul aici. Ce ne zice weekly-ul? Weekly-ul ne zice că lupta aici la nivel de rezistență cu 55 EMA după ce ți-a spulberat aici cu o candelă. Hai să vedem ce candelă mare a fost aici din zona asta până aici. O candelă de 48% pe weekly aici pentru ETH, ce să vezi. Okay. Bun, din regiunea asta de aici n-am mai ținut cont de nicio rezistență, nici măcar cea de la 2000. De obicei face. 2000-2100 era o rezistență aici. N-am mai ținut cont, s-a dus direct în 2580-2600 aici. Bun. Weekly închidere bună, aproape foarte bună dacă era peste 2522, dar bună aici închiderea. Acum dacă vrei să vezi continuare, vrei să închizi peste 2600. Cred că e destul și vedem duminică. Dar 2600 dacă închide, probabil vei merge până aici, până în 2833, nivelurile astea, care nivelul ăsta e foarte important și se poate observa de ce. Această zonă e importantă, 2829, suport, rezistență, suport, rezistență, ok? E destul de clar, zona. Acum, mai ne uităm și la altceva, îl facem mai avansat în VPVR. Aici. Bun, dacă ne uităm, avem nivelul tot ăsta, dacă facem, să facem un zoom out aici, vedem care sunt nivelurile. Ai nivelul ăsta, 2727, ai un pic aici 2836 și apoi mai ai 3100. Astea sunt niveluri mai grele, 3100, 3300, 3400, nivelul grele în ceea ce privește VPVR aici în regiunea asta, ok? Bun, acum să ne uităm și la indicatori. Vă ziceam aici, doar de 4 ori în istorie. 1, 2, 3, 4. Doar de 4 ori în istorie pare că și data asta am avut noroc. Pare. 1, 2, 3, 4. Atinge nivelul ăsta de 31 și din nou face bounce pe nivelul median. Acum, analiza pe care am făcut-o era pe Patreon în ceea ce privește acest RSI, vă fac și vouă aici. Este asta. Ok. Bun. Aceste linii de trend în ceea ce privește RSI-ul, okay, pe weekly, dacă ne uităm aici, ești cam în aceeași tentativă. De obicei, până când nu spargi linia de trend, nu faci all-time high. Cum vezi aici, bam, bam, da, 3, ți-a spart aici, ți-a făcut all-time high, 2020-2021, ți-a schimbat trendul. Uite aici, 2021, bam, trend descendent, a venit aici. Problema e că pe ciclul ăsta nu ți-a mai făcut all-time high în nivelurile astea. Ți-a făcut 1, 2, 3, dar cumva ai rulat. Asta vrei să vezi și aici, după 1, 2, 3, în ceea ce privește RSI-ul, vrei să spargi trendul, vrei să faci asta. Și odată ce vedem asta și vedem urcarea peste un 65 RSI, poți să te aștepți din nou la o mutare spre all-time high în ceea ce privește ETH. Nu e departe, cumva lăguit
față de ciclurile precedente, dacă putem observa aici la nivel de RSI. Cumva poate ai dat un skip nu neapărat la un ciclu, dar la un ciclu pe RSI, din perspectiva asta, a celor 3 topuri din zonele astea. Bun, deci RSI-ul, dacă îl primiți din altă perspectivă, ar mai putea vedea un 57. Problema vine aici, deoarece trebuie să spargi trendul ăsta, cum a fost problema și aici, dacă putem vedea, da, 2017, ai mai avut și aici, 2019, astea 3, înainte să corectezi din nou, să faci capitularea și de-abia apoi reluarea trendului. La fel și aici, ai avut 1, 2, 3, aici ai avut chiar 4 până ai venit în range-ul ăsta de jos și apoi mai departe. Okay? Bun, dar de obicei cumva trendul se schimbă odată ce atingi nivelul ăsta. Se poate observa și aici, se poate observa și aici, posibil și aici. Când atingi nivelul ăsta de RSI de 31, nivelul de obicei ți se schimbă trendul în ceea ce privește RSI. Bine, bun. Hai să ne uităm aici la acest stocastic. Acest stocastic pare că ți arată că decât că mai ai de mers aici. De asta zic, o mutare n-ar fi exclusă. Dar mare atenție când stocasticul îți urcă spre nivelul ăsta de aici de 97. Noi vedem ce s-a întâmplat în decembrie, putem să vedem ce s-a întâmplat în februarie 2024, putem să vedem ce s-a întâmplat în aprilie. Adică am mare atenție când atinge nivelul ăsta de aici. Mai are. De asta zic, o mutare n-ar fi exclusă. Încă una aici în ceea ce privește ETH. Dacă ne uităm la MACD-ul frumusețe, poetic și vă ziceam, de asta sunt bullish în ceea ce privește ETH, arată extraordinar de bine, dacă e istoria, okay? Dacă e istoria acestor crossuri, aici în ceea ce privește MACD-ul, arată extraordinar, multe dintre ele se duc și în all-time high, nu știu dacă e cazul sau nu momentan, dar bine, cumva a scos capul aici, vrem totul să mențină asta verde, să nu fie un fake cum a fost aici, în range-ul ăsta, cum a fost aici, în range-ul ăsta, ok? Nu vrem fake-out-uri de genul ăsta, vrem cumva să mențină 2-3 candele în histogram aici. Dar bine, cross în MACD din range-ul ăsta, sellerii, noi am identificat de aici, de asta și eram bullish spre zonele superioare, am identificat că sellerii sunt aici epuizați de-a dreptul, adică au dat tot ce au avut aici, în range-urile astea. Bine în continuare, o mutare ar mai putea fi aici, o mutare ar mai putea fi spre range-urile astea, înainte de o corecție. Important, se poate observa la weekly să-ți țină 2267. Asta un nivel important și mai asta un pic de mai jos, cel de 2120, se poate observa la weekly. Da? De ce? Ai avut aici rezistența asta, ai avut aici suport, ai avut aici suport, ai avut aici suport și acum din nou ai trecut peste nivelul ăsta care din nou ar trebui să fie suport în ceea ce privește ETH. Volumele plac în continuare, volume decente aici pentru ETH, poate un pic mai mult ar fi, dar nu cred că ai selling pressure momentan aici pe ETH. Cine a vrut să vândă a vândut. Bun. Dacă ETH atinge 3K, înseamnă BTC la all-time high. Nu văd altcumva? Nu neapărat. Dacă te uiți aici, a pus ETH BTC 45% față de ETH față de Bitcoin. Aici. Okay? Ne uităm și la altcoin-uri, la dominanță imediat. Dar și asta arată bine aici. Un fel de dublu subsol micro, în nivelul ăsta 0,023, e posibil să-l vezi în 0,3. Dacă ajunge în 0,3, probabil vei vedea 2803.000. Dacă ajunge în 0,3, fără ca Bitcoin să se facă neapărat all-time high. Trebuie să facă 105.000, 106.000 suficient, ca asta dacă vine în 0,3 îți va face cel mai probabil regiunea aia de care vorbeam. Okay? De aici. Bun, dar și ăsta n-a bătut de soartă, pare că în final, dacă ne uităm la RSI pe care l-am identificat, pare că din zona asta e mai greu, dar ți-a făcut bounce-ul, de aici, desigur, după ce a picat în cap. E ăsta reversal aici, ceea ce privește ETH. Volumele mele mulțumesc aici, în ceea ce privește ETH BTC. Și ăsta de obicei, bam, minim urcare aici, da, de obicei, adică de obicei are, de asta e posibil să vezi asta. E posibil să vezi asta. Înainte să vezi asta. În ceea ce privește ETH BTC. ETHD-ul, la fel și ăsta pare că ar mai putea avea până în 11% aici. De asta zic, mulți indicatori arată că e posibil să mai vezi incomutare aici mai devreme sau mai târziu pentru ETH. Spre zonele astea. Cum va veni, vedem. Mai e o chestie care s-ar putea întâmpla, pe care am reliefat-o și în update-ul de portofoliu pe care îl găsiți în Patreon. Am zis că la final de lună, cel mai probabil, vom vedea dacă se aprobă staking-ul pe ETF, posibil și BlackRock să aplice și atunci ar putea fi catalistul ăla care te-ar duce spre zona aia de 2800-3000, dacă se aprobă ETF-ul pe zona de staking.
Ok, dar ăla ar putea fi un moment din nou de un deleveraging, să-i zicem așa. La ce figurare ETH mă mir că prețul peste 100 USD? Păi cum, care? Nu tot se duce la fiuri în ceea ce privește blockchain și cripto, ok? Nu tot se duce la fiuri. Bun, mai departe, nu mai vedem ETH sub 2K, cel puțin anul ăsta, eu așa cred, zice Vincent Style. Bun, depinde ce înseamnă bani pentru unii, corect. Bun, hai să mergem mai departe. Deci la ETH cam am analizat tot ce se putea analiza. Dacă ne uităm la un monthly aici, pe ETH simplu, ia să vedem la monthly dacă ne zice ceva, și monthly cumva cumva se arcuiește în zona superioară momentan aici, binișor. Așa arată monthly-ul. Așa arată monthly-ul, ok? Ziceți-mi voi aici, asta a fost capcană pentru urși sau pentru tauri? Ce asta? Și cum se numește asta, ok? Dacă te uiți la ea din perspectiva asta, ca de aici ți-a făcut regiunea de 1400, ți-a închis în 1700 și apoi ți-a făcut asta. Dacă monthly-ul ăsta închide peste 2240, asta o putem numi capcană pentru urși, destul de clar. Similar cum ai avut aici capcană pentru urși după ce s-a întâmplat asta. În regiunile astea, după cum ai avut aici capcană pentru urși, ia uite. Aceeași codiță lăsată în spate următoarea lună, bam. Aceeași capcană pentru urși pe care am avut-o aici, în regiunea asta din $83, bam. Da, aici ai avut 100, luna ți-a început cu o cădere în 81, capcană pentru urși, s-a dus în 158 și apoi a făcut asta. De obicei asta arată bine. Astea sunt scandele de reversal, dacă te uiți aici ceea ce privește ETH. Scandele de reversal, adică de o reversare a trendului în cealaltă zonă. Dacă este uiți la tipurile astea de candele pe care le vezi de obicei, aceste doji-uri extinse pe care le vezi de obicei la finalul unui trend descendent. Bun, deci arată bine și weekly, arată bine și monthly aici în ceea ce privește ETH, mai ales dacă monthly închide. Mai avem desigur vreo 14-15 zile din această lună, dar dacă închide, nu mai zic peste 2600, probabil se va tranzacționa înapoi la 3200-3100, nivelurile astea de aici pentru ETH și din nou începe să arate foarte bine, nu? După ce aici arăta așa și nu țineți minte că eram pe live și vă făceam acest bar reply, țineți minte, nu? Și ne uitam aici. Era ușor aici? Ia. Era ușor aici? Era ușor aici? Nu era ușor aici. Vă făceam bar reply-urile respective dacă mai țineți minte. Aici. Era ușor aici. Ia să ne uităm încă o dată. Era ușor aici. Dacă facem așa. Nu era ușor nici aici. Nu ziceai în niciun caz că este bottom în regiunea asta. Și desigur n-a fost ușor nici aici. Dacă dăm un reply pe bars în regiunea asta de aici. În niciun caz n-a fost ușor, mai ales s-a dus mai jos, din păcate nu putem vedea neapărat acel monthly. Probabil un weekly dacă mergem, posibil să arate un pic altfel. Dacă mergem pe weekly aici, da. Hai să facem așa un bar reply pe weekly. În regiunea asta, de aici. Bun. Da, deci nu era ușor nici aici. În niciun caz, astea nu sunt ușoare, ok? Astea nu sunt ușoare. Bun. Bun, te iubesc, ești altceva, zice Iosif aici. Much love chat. Much love chat. Bun, bun, mai departe. Da, deci mergem mai departe. Deci ETH cumva l-am analizat din toate perspectivele, o oră și 30 de minute pe acest live. Hai să mergem la BTCD. Să vedem ce se întâmplă aici la dominanță. La dominanță, dacă ne uităm un pic. Deci dominanța, vă ziceam, în aceeași perspectivă, dacă vine altcoin season, nu o să ai timp să te poziționezi, cum n-ai avut timp să te poziționezi nici în ETH, dacă nu erai deja din zonele de jos când a început să urce. Cum s-a întâmplat aici, se va întâmpla cel mai probabil din nou, iar altcoin season va dura vreo lună jumate. Cel mai probabil, când o să se întâmple. Aici, nivelurile astea de 62 până nivelul ăsta de 40. Aici s-a dus foarte, foarte rapid, similar cum ai avut și aici nivelurile astea. Care va fi declanșatorul, ETF-uri, gerometaie, lichiditate, vedem. Da, probabil va veni
acel lucru mai devreme sau mai târziu. Dacă ne uităm aici la dominanță un pic pe zona de bounce, dar totuși ok pentru altcoin-uri atâta timp când nu reia 63-ul, adică ăsta ar putea veni până aici și ulterior să-ți facă asta. 60%. 60% ar putea fi un target de un bounce un pic mai extins de la dominanță, înainte probabil să facă asta. Acum, desigur, mai este și teoria că ar putea veni peste nivelul ăsta să facă reversal de aici să facă asta. Nivelul ăla. Momentan arată bine pentru altcoin-uri și arată bine această candelă pe care am văzut-o aici. Cumva similar cu ce ai văzut în decembrie, noiembrie-decembrie aici, dar nu atât de extins. Ar trebui să mai ai încă vreo săptămână, două de corecții ca să vezi asta. Poate nici nu vrem cumva o corecție un pic mai ok, mai simplă înainte de râu. Înainte de râu, adică la ce vreau să zic? Asta. Adică înainte de râu vrei cumva o corecție mai decentă până în range-urile astea de aici de 57-60 în ceea ce privește dominanța. Ok? Bun. Și desigur nu se va întâmpla, nimeni nu o să mai creadă pentru că așa se întâmplă de obicei. Cele mai bune raliuri de cele mai multe ori sunt cele care vin din nimic, cum a fost ăsta de pe după FOMC. De ce crește, domnule, piața? Exact, alea sunt cele mai bune. Dacă auzi lumea că zice asta, raliul ăla cel mai probabil va continua. Pentru că alea sunt cele mai bune. Când nimeni nu știe de ce crește piața, e excelent, ok? Bun. Alea sunt cele mai bune și cele mai periculoase raliuri pentru urși, de obicei. Istoric vorbind, când te ia până surprindere, crește piața, de ce? Bun, deci dominanța în continuare binișor, cu toate că pe termen scurt pare că încearcă aici o mică remontada în regiunea asta superioară, dar nimic relevant. Am lăsat niște gap-uri pe aici, ziceam de zona asta bullish, ți-a închis gap-ul ăsta de la 91 sau nu ți l-a închis, ia să vedem. Nu ți l-a închis pe ăsta total neapărat aici, în regiunea de 92-93 a fost aproape aici. Pe corecția asta poate e mai un mic gap acolo de închis. Dar ziceam, peste zona asta destul de bullish, am identificat trendul foarte, foarte bine. Ți-a închis mix gap-ul de aici, dacă mai țineți minte, în regiunea asta. Toată lumea a devenit urs. Țineți minte ce era pe live, țineți minte ce era pe Twitter, adică țineți minte cel mai probabil ce s-a întâmplat în zonele astea de aici. Și e bine să le țineți minte pentru că ele te vor repeta. Natura umană nu se schimbă, după cum ați observat. După cum ați observat, natura umană nu se schimbă nici după câțiva ani în piețele financiare. Bun, hai să mergem mai departe. Ne uităm la USDT.D. USDT.D aici, imediat, și apoi mergem la alte lucruri. USDT.D la nivel de weekly arată în continuare bine pentru piață. Dacă ne uităm din punctul ăsta de vedere și analizăm regiunile astea de aici superioare, putem să vedem urcare peste regiunea de 5.63, n-a putut aici din nou sub nivelul ăsta un maxim în scădere. La orice grafic te-ai fi uitat și ar fi arătat așa, ai zice că e bearish, exact. Targetul rămâne 2.4, 2, un pic sub 2, totuși altcoin season nu pupăm până când nu sparge nivelul ăsta. Aici 3.7, 3.6, sparge nivelul ăsta, vedem altcoin season. În termen scurt ar putea avea o mică reacție, după cum se observă aici, poate spre zona asta superioară. Spre regiunile astea de aici superioare, poate un 4.9, 4.8, ulterior cred că va merge mai jos și va testa 3.7, deci asta în continuare arată bearish din punctul meu de vedere. Total 3, dacă ne uităm aici la Total 3 în continuare arată bine. Hai să dăm zoom out de aici pe Total 3. Dăm zoom out pe Total 3 și ne uităm în zonele astea în care ai bottom structural, minim în urcare bull flag, cum vrei să-i zici, iarăși minim în urcare în regiunea bull flag, adică bine, în continuare de obicei asta se lasă cu all-time high și urcare destul de agresivă spre zonele superioare. Până și altcoin aici pregătești ceva binișor, poate ceva similar cu ce ai văzut aici în regiunea asta, noiembrie-decembrie, în regiunea asta de aici, ok? Bun. Bun, mergem mai departe. Ce ar mai fi de analizat? Dacă ne mai uităm la Fear and Greed, țineți minte unde trebuie să cumpărați, nu? Când e Fear and Greed, unde?
Când e fier în grid, jos. Când este fier în grid, jos. Dacă ne uităm aici, avem un 73 pe fier în grid momentan. Ești spre un grid, nu ești extrem, dar ai putea veni spre zona de extrem. Asta ziceam. Dacă se entuziasmează taurii, dacă vedem ETH 2800-3000 cu niște știri, ar fi poate un moment de deleveraging, o parte. Pentru mine probabil 5% din poziția de Ether sau poate și din alte altcoin-uri care sunt profitabile. E o probabilitate. Sau să schimb din altcoin-urile pe care nu mai vreau să le țin în unele pe care vreau să le țin pe termen lung. Apropo de asta, se poate face asta acum, în momentul când piața urcă. Acum pot să rebalansez portofoliul ăla care poate era căzut rău. Acum, în momentele astea, pe urcări, pot să rebalansez din el cât de cât. Sau dacă piața continuă să urce. Chiar poate și poziții neprofitabile pe care le ai. Ok, dar din nou pare că piața urcă spre zona de grid în momentul de față și taurii din nou se entuziasmează mult prea tare aici și mai ales ar mai entuziasma și mai tare dacă o să mai avem încă un leg up și Bitcoin poate face un all-time high și ETH să duce spre zona superioară. Bun. Bun. Mergem mai departe. Bun, mergem mai departe. Eu sunt mai sceptic legat de altcoin-uri. Știi bine, altcoin-urile doar în QE performează. Nu neapărat. Nu doar în QE performează. Trebuie să ai și alte lucruri în afară de QE. Poate să vină QE și să nu performeze. Poate să performeze doar, ai nevoie și de narrativă, ai nevoie și de multe alte lucruri ca să-ți performeze altcoin-urile. Nu e nevoie doar de QE. Poate nu e nevoie doar deloc de QE dacă ai o narrativă puternică, cum a fost narrativa meme coinurilor și am câteva monede. Deci n-ai nevoie neapărat de QE. Bun. Mai vreți și butonul de like? Da, găsiți aici butonul de like, vi-l arăt imediat, îl găsiți aici, butonul de like, o ducem în 1000, eu zic că da. Bun, hai să mai verificăm dacă se mai întâmplă ceva aici. Bun, Florin, bine ai venit în Patreon, fix când am apăsat aici pe telefon, bine ai venit în secțiunea Patreon. Bun, vă reamintesc că aveți reducere 25%, cod Daniel Niță, bun. Bun, mai departe. Bun. Nici nu vine să cred că a trecut un an de când ziceau băieții ăștia cu TIA la 50 și acum e $3. O fantomă, ai mare grijă că am început să dau din nou ceea ce se numește blocare și tu ești primul pe listă. Bun. Nu pentru asta, desigur o să-ți dau bloc. TIA, prețul meu mediu cred că undeva pe la 5, deci stau bine. Dacă se duce în 20-30, credem că sunt ok. Am mai avut poziții și în ciclurile precedente pe minus, care s-au dovedit să facă chiar 20x la un moment dat. Nu e. E chestia de ce risc poți să asumi pe TIA, că nu-s nebun să-mi bag toți banii în TIA. Că nu-s nebun dus cu pluta să-mi bag toți banii în TIA. Poți bag un 2%, un 3% din portofoliu. E ok. Dacă performează TIA și se întâmplă ce cred eu, extraordinar. Ăia 3% bag bine. Dacă nu se întâmplă, că se poate întâmpla să nu performeze. Bun. TIA 50. TIA în continuare poate să fac. Hai să ne uităm la TIA aici. Dacă măcar încearcă și ea un bottom. Doamne ajută. Dacă vorbim și un pic de rău de ea, cum am vorbit de ETH înainte să spună dildo ăla, poate. Bun, la nivel de TIA, pentru a face un reversal ca lumea, adică din nivelurile astea, se poate observa de unde. Dacă vrei să urci peste un 5-5, arca peste 5-5, arca peste 6-7, nu mai ai nimic. Aici poți să ducă două candele, poți să ducă nivelurile astea. Dar trebuie să urci, trebuie să treci malul. 6,84, trebuie să treci malul, adică trebuie să urci peste nivelul ăsta de aici, de 6,78, ok? Bun, dacă ne uităm aici la TIA, decent nivelul ăsta în care ți-a încercat aici un triplu bottom cu ceva volum, aici din nou vin sellerii. Ulterior, cred că cred că va merge în 3,8, poate chiar un pic mai sus în range-urile astea. Trebuie să spargă anumite zone, să întâlnim și pe EMA-uri dacă sunt șanse de ceva reverse. Tot zona asta 37 trebuie. Bun, mai departe. Gânduri bune, asta Smith, mulțumim de informații. Și eu că ești aici, Florin, apreciez. Daniel, haide pe alțuri mai importante. Imediat, ne uităm și pe cele importante. Nu plecăm nicăieri până când ne uităm pe el.
Bun, mai aveți probabilitatea unui atac cibernetic? Andrei, noi urăm de atacuri cibernetice din 2021, poate chiar 2020, dacă mi-a țin eu bine minte. Atacuri cibernetice importante nu o să se întâmple în perioada viitoare. O să fie la fel cum a fost cu COVID, eu am mai explicat. Atacuri cibernetice în care o să te țină, să zicem, în casă o perioadă sau nu o să meargă X, Y, Z, da, nu o să mai poți să retragi bani de la bancomat și o să fie haos. Asta nu cred că se întâmplă prea curând. Eu o văd după 2028-2030, dar o văd, dar nu acum. Trebuie să mai avanseze un pic zona de quantum ca să poți să vezi ceva de genul ăsta și probabil o să vezi. Chiar dacă multe structuri financiare vor face un quantum proof, nu va fi suficient pentru atacul la cibernetic, care o să fie. Dar o să fie similar cu ce a vorbit Bill Gates. Bill Gates a vorbit în 2013 de o pandemie foarte mare, a venit în 2020. Deci de obicei durează, ai un spend de mulți ani de zile distanță, ca lumea cumva să uite și să-ți vină, ca să numesc Black Swan-ul și să vin. Nu e neapărat că vine sau nu vine mâine, nu trebuie să te gândești la asta, ok? Să zici, mamă, dacă vezi că ceva atacuri cibernetice, asta se întâmplă zilnic, ca să zic. Zilnic. Noi vorbim acum de atacuri cibernetice importante, nu de ce se întâmplă zilnic. Că zilnic sunt atacate anumite companii. Unele dintre ele pierd foarte mulți bani. Zilnic. Sunt atacate cibernetic. Noi vorbim de structuri ale statului, vorbim de țări, vorbim de alte lucruri în ceea ce privește atacul cibernetic, care nu, probabil nu se va întâmpla prea curând. Va veni peste noapte, va veni rapid, dar nu, probabil nu acum, probabil în ceva ani de zile de acum încolo. Da, a venit poliția, da, nu știu, era cineva să mai aude câteodată de aici. Bun. Mai departe, îmi pare rău că m-am abonat pe Patreon, îmi pare rău că m-am abonat pe Patreon, trebuia mai devreme. Că nu te-ai abonat sau că îmi pare rău că m-am abonat sau nu m-am abonat. Nu știu, Florin, care e? Că nu sau că? Le accept ambele. Nu, Florin care a dat mai devreme. Florin, văd că ai dat aici. Exact, da, ai dreptate. Deci că te-ai, nu? Sau nu mai știu eu bine să citesc. Bine ai venit în Patreon, Florin. Sper să găsești chestii bune acolo. Pun un efort destul de mare în ceea ce fac și în afara live-urilor, care desigur sunt absolut gratuite. Bun, Daniel, ce te regăt de ieșire pe ENA? Imediat vedem. Votăm masiv. Votați masiv. Votați cu cine vreți voi masiv. A venit poliția, ne ținem poziția, exact. Mai lipsește și o șoacă să vină aici să facă un șpagat. O șoacă face șpagatul și gata. Am pus. Bun. Votăm masiv și pe Simion și pe Nicușor. Pe amândoi deodată. Bun, eu am fost aici când ziceai că vedem Tia înapoi la 2 și Dim la 20 de cenți. Da, de Dim oricum am zis că nu e de cumpărat, dar ziceam și de Dim, dacă ai fost aici acum vreo 2-3 săptămâni, că este un grafic de analizat și mai sunt câteva de analizat acum, în timp ce vorbim. Dim, da, deja a făcut o mutare, eu zic că posibil și mai sus, dar deja a avut mutarea, dacă ne uităm de aici de unde am identificat acest minim în urcare, a făcut deja mutarea în 49, eu zic că poate și $1 ăsta la un moment dat, având în vedere din bottom-ul ăsta de aici, destul de bun structural, dar e posibil să vezi asta și din experiența din piețe și mai ales în zona de altcoins, de obicei vezi ceva de genul ăsta înainte să. Adică aveți o corecție înapoi aici, îți faci un minim în urcare în regiunea asta și de-abia apoi îți face mutare. Cine știe? În august, în septembrie, habar n-am. Din range-urile astea de aici. Dar n-arată rău, dar greu să-ți ducă direct până în 1.13, doar acest mult seller aici în regiunea asta, odată ce urc. Dar răsa eu cât de cât pozitiv aici în regiunea asta pe Dimension. Deci Dimension oricum era unul de pus pe listă aici. Dacă țineți minte din range-urile astea de jos, targetul ar fi un 1-1 și ceva în ceea ce privește Dimension. Problema cu altcoin-urile și numai cu Dimension e că poți să facă asta maxim în scădere. Multe pot face asta. Și în momentul în care vom vedea mutări de genul ăsta, din nou voi vinde ceva din ele. Nu neapărat Dimension, că n-am. Da, altele. Doar ce nu știu ce s-a întâmplat aici. În momentul în care ăsta din nou va atinge linia asta de trend. Și multe arată așa. Din nou, multe arată așa. Arată că ar vrea
zonele superioare, dar arată că s-ar lovi de o linie de teren destul de nocivă, multe dintre ele, și greu de trecut. E-Gold, de aici am înțeles că au avut ceva probleme azi Multiverse X-ul, dar și Multiverse X-ul a atins aproape target. Targetul era 22. A atins 22. Cel mai funny lucru ar fi Candela Sima să nu se atingă și să meargă direct de aici în 50 și apoi 100. Ar fi cel mai funny lucru de când sunt eu în piețele de criptomonede. Asta ar fi cel mai funny, nu cel mai șocant, dar cel mai funny lucru ar putea fi. Bun, momentan un pic pare corectivă aici. Un poco. Bun, hai să mergem să vedem ce e pe plus. Nu prea multe lucruri, în afară de XMR aici, care Monero cumva ți-a arătat și ți arată în continuare că algoritmul ar putea avea ceva parte de iubire aici. Putem să vedem când a rulat Monero ultima oară, până noiembrie 2020 ți-a rulat și acum îți rulează din nou un grafic foarte bun. Probabil și ăsta va face all-time high. Teoria mea că top 100, multe dintre big caps vor face all-time high. Multe dintre ele sau multe dintre ele se vor apropia de ultimul all-time high și aici ne referim poate top 100, top 50 în zona respectivă. Bun, doar ce multe dintre ele arată bine, inclusiv Link arată extraordinar, să ne uităm poate un pic mai târziu pe Link. Bun, hai să vedem aici la nivel corectiv ce avem. Dimension Ethena, hai să o luăm un pic pe asta de aici, nu știu dacă au fost super chat-uri, ne uităm imediat, dacă aveți acum, lăsați-le deoarece mai sunt probabil vreo jumătate de oră, lăsați dacă aveți super chat-uri de analize acum. Bun, putem să vedem că sunt câteva aici, imediat ajungem și la ele sau cumva sunt ceva comentarii. Bun. Da, nu sunt neapărat de analiză, dar sunt comentarii. În ce tabără ai fi împreună până la final? Exact, Dalvos. Iubire, că votați cu Simion, că votați cu Nicușor, ca să nu mai zic lui unul domnul și lui unul nu, deci lui Simion și Nicușor, cu oricine ați vota, eu tot vă iubesc și vă primesc pe live-uri, adică nu e niciun fel de problemă. Nu uniți mai proști decât alții, din punctul meu de vedere. Fiecare votează ce vrea. Când vă vine de prin screen-uri, take 10% profit. Foarte bună asta. Foarte bună, Adelin. Foarte, foarte bună. Pe o nouă narrativă în cripto, Internet Capital Market Launch Coin a bubuit. Oare să fie nou Virtual Solana în câștig iar? Poate ne uităm, Daniel, pe asta un pic mai târziu. O să ne întoarcem la Ethena. Aici Ethena care... Așteptam să mai iau mai jos. Desigur mi-am reluat poziția, v-am și zis. Toate pozițiile mele care le reiau, le fac, le știți. Le știți, le-am zis de fiecare dată și în Patreon sunt anunțate în timp real. În timp real, de fiecare dată. Și tranzacțiile, și investițiile, și tot. Bun. Ethena, problema, rezistența. 46-49 de care vorbeam mai devreme. Până când urca peste regiunea asta, n-a trecut podul. N-a sărit podul. Dar când piața arată bine, Ethena performează bine. Din perspectiva faptului că trăiește și din zona asta de a avea fiuri din zona de longs, da? Acele fiuri pe care le plătesc shorții, da? Diferite pe pozițiile lor. Deci trăiește cât de cât și din zona respectivă de arbitraj. Și asta performează bine în momentul când piața arată bine. Am totuși la corecție. Ce aș vrea să văd, o corecție poate înapoi în 34, dar să țină nivelul ăsta. Și dacă vedem asta de aici, ăsta probabil este un bottom structural și vei vedea 68, 96. Am o problemă aici cu acest scenariu momentan, să vă zic sincer în ceea ce privește Ethena. De asta nu mă arunc momentan aici la o nouă acumulare. Problema este RSI-ul ăsta, care n-a dat tot înapoi și mă neliniștește în continuare asta aici la Ethena. N-a dat tot înapoi sau măcar să vină până aici. N-a venit până aici măcar. Acum asta pare ca un bounce de control înainte să facă asta. Știi ce zic? De asta nu mă arunc momentan aici. Aș vrea Ethena în portofoliu de bază, momentan în portofoliu de risc. Dar nu mă grăbesc. Dacă asta e bottom-ul și mergem în zonele superioare, vedem aici. Și vorbeam fix de scenariul ăla. Maxim în scădere. Dacă ăsta vine la Ethena înapoi în 95 $, din nou o să vând, similar cum am vândut aici. Deoarece nu știu ce se va întâmpla aici. Nu știu ce se va întâmpla aici. Dacă ăsta face asta, ce se va întâmpla aici? Aici sparge și mergem la cer sau este, stai așa, să ștergem asta, sau este din nou un maxim în scădere și va păți asta.
Ok? Și aici, din nou, aș vrea să fac un deleveraging o dată ce ajunge în 0,96 sau peste $1 încă o dată. Că nu știu, 30%, habar n-am, 40%, rămâne de văzut. Și restul pentru Moon, în caz că se întâmplă. Din nou, la Etena arată în continuare bine aici, chiar dacă mai redusează regiunile astea, ar trebui la un moment dat să vezi poate regiunea de 2, 3, 4, 5, habar n-am, ceea ce privește Etena. Ce mai îmi place, volumele sunt bune aici pe Etena, volume bune aici, volume bune spre deosebire de altele, volume bune pe Etena, ceea ce înseamnă că există aici interes pentru Etena. Okay. Bun, mai departe, iOS-ul, interesant da acest grafic aici, interesant iOS-ul, mai ales în range-urile astea, de sub zona de 0,56. Pentru poate o reacție ulterior în 3 aici pentru iOS. Interesant, mai ales pentru o corecție. Manta, la fel, problema cu Manta poate să meargă. 0.44, 0.52, 0.61, nivelul ăsta de aici pentru Manta. Problema e că n-a dat tot înapoi. Volumele slabe aici pentru Manta. Vedem dacă poate să țină regiunea respectivă. TIA ne-am uitat mai devreme. ZK, hai să ne uităm un pic pe ZK și pe Arbitrum. Pe astea două. Bun. Dacă ne uităm la ZK, a mers 8, primul target testat 6-7, al doilea nu încă, 9-2. Se poate, eu zic că se poate și al doilea target. Dacă ne uităm aici, minimul care cât de cât structurat, cât de cât bine, volumele destul de bune aici. Problema vin niște deblocări până iunie. Nu mai țin minte exact când, dar înainte de blocări de obicei ai pampuri. Nu m-ar șoca să-l vezi 11, nu m-ar șoca poate nici regiunile astea de aici, înainte de deblocare. O să vând, rămâne de văzut. Dacă vine range-ul respectiv. Momentan un pic bearish aici, totuși cred că va ține nivelul ăsta. E normal să ai o mică corecție aici, probabil vei veni chiar un pic mai jos în ceea ce privește ZK. Poți să vezi și aici stocasticul un pic bearish, da, probabilitate bună să-l vezi poate și în 6.3, poate în 6.6 înainte de orice, dar eu zic că din nou rezistă, spune un minimum în care și ulterior merge mai sus aici, acest ZK. Ok, bun. Media mea, nu știu, pe aici e momentan, doar ce am cumpărat 11 și am mai cumpărat nivelul ăsta de aici pentru ZK, care a fost și bottom. Nu știu exact care e media pe aici, trebuie să-mi fac update la portofoliu de risc, sper eu mâine să-l fac în Patreon. Bun, Fetch. Hai să mergem la Fetch, apoi mergem și pe chat, că văd un super chat aici. Este ora 10 în România, suntem live de o oră și 53 de minute. Dacă n-ați făcut asta deja, aveți butonul de like aici. Aici, 777, zici că suntem la casino. Bun. Mergem mai departe. Dacă ne uităm aici, bun. Ajungem aici la Fetch, ai nivelul de 0.79-0.77, destul de relevant, îl ține pe ăsta 1.12, probabilitate bună. Probabilitate bună, ai văzut deja mișcarea asta de aici, da? O ștergem că nu mai are relevanță. Atât timp cât ține un 7.7, probabil ai putea vedea regiunea de 1.13, menținem 1.13 aici ca target și de acolo vedem ce se întâmplă. Dacă RSI-ul pe termen scurt ar mai putea, la fel ca celelalte, un pic corectiv. Vreau să văd weekly-ul totuși, mă interesează, cross în MACD destul de bine, stocasticul un pic sus, vreau o mică corecție aici, iar dacă ne uităm la RSI, tot în zona de jos cu 3 low-uri aici, din punctul ăsta de vedere. Aici din nou ar putea avea probleme, 1.12, 1.2, nivelurile astea superioare, din nou ar putea avea probleme și din nou te întrebi. Din nou te întrebi aici. Cu toate că istoric și-a făcut amblau aproape. Minus 89%. Aici ar fi minus 91, aici ar fi minus 95. Similar cum ai avut aici. Cumva și-a făcut amblau de corecție. Acum trebuie să ai măcar o reacție în zona superioară. Poate să mai facă ăsta all-time high? Da. Structural e în continuare bine. Dar poate să dureze. Dar structural e în continuare bine. Este în continuare bine. Aici structural pentru un all-time high. Bun, hai să vedem ce am ratat la nivel de super chat și mergem și la Solana și la restul și la Arbitrum imediat. Nu plecăm. Bun. Vezi ACH la 0.6 în prețul mediu la 0.2. Ce target crezi că poate avea în final de bull? Hai să ne uităm la ACH. Apropo, Coinbase s-a listat în S&P 500. Face parte din S&P 500. Extraordinar. Sailor a mai cumpărat niște Bitcoin, vreun miliard și ceva. Au mai cumpărat și ceilalți de la Tether și de la Jack Mallers. Au mai cumpărat și aia vreo 400. Au mai cumpărat și unii vreo 70 de milioane de ETH. Deci se mișcă treaba.
Bun, bun, dacă ne uităm la ACH, în continuare slăbuț aici. În prima fază cred că va încerca din nou regiunea asta de bottom. Putem să vedem care zonele de sell aici, destul de clar în materie de ACH. În continuare, în nivelurile astea, atât ce urcă în 0.4 până în 0.6. Aici, pentru ACH, ți-a pus în continuare aici un minim în urcare, e posibil din nou să corecteze nivelul ăsta înainte, probabil de ceva de genul ăsta, pentru ACH. Ceva volum aici, dar aici, ce se întâmplă? Unde e volum? Vezi? Urcare fără volum, în range-ul ăsta probabil din nou corecție, probabil va mai stagna nivelul ăsta până când va încerca din nou un weak aici. Bun, mai departe. Hai să mergem la SUI. SUI care în continuare stau foarte bine în SUI, vreo 80% din poziție rămasă de aici, din range-ul ăsta de 70 un pic de cenți pentru SUI. L-am prins bine de coadă. Dacă ne uităm aici la SUI rapid, binișor în continuare, ai avut aici niște mișcări, desigur, naturale, nu? Ai avut niște mișcări naturale aici pentru piață, care desigur sunt închise după cum se poate observa, și asta va fi închisă la un moment dat în zona de 2, dar nu știu dacă momentan ai putea vedea mai sus un 4.7, 4.8, după cum vezi aici, în continuare bine. Aici din nou voi mai vinde ceva SUI, odată ce urcă spre nivelurile astea de aici, care sunt șanse bune, nu mai zic dacă face all-time high. Dacă face all-time high de aici, desigur avem nivelul ăsta de 6.23 până nivelul ăsta de aici de 6.46. Un nivel destul de important. Analizăm și Bitcoin imediat. Ne uităm și la Bitcoin imediat. Bun, nivelul ăsta de aici desigur. În continuare bine. În continuare bine SUI aici. În continuare bine SUI. Aș cumpăra aici numai dacă aș avea încredere, să zicem, să dau un prim buy, să-l țin mai pe termen, nu să fac DCA până aici, până în 1. Atunci da. Aici în continuare e un pic la nivelul meu de risc. Dacă te uiți pe RSI pe weekly, scârție un pic, stocasticul deja scârție aici, iar MACD-ul asta nu-mi place, știți foarte bine. Primul cross, al doilea cross, sperăm să meargă un pic mai sus, că vreau să mai vând din el. E un pic în continuare strântorat aici, dacă te gândești din perspectiva asta, în ceea ce privește SUI. Deci, concluzia, poate mutarea asta ulterior, cred că va corecta un pic mai drastic acest SUI. Solana. Bun, hai să ne uităm la Solana, că văd că vrea multă lume Solana. Și ne uităm și la Solana ETH, să vedem ce face aici. Bun, Solana a testat și a target 165-178 la corecție. La nivelul de corecție clasic pentru Solana aici, 182, 190, normal. În termen scurt, probabil corectiv, 168. Va merge mai sus? Probabil. Probabil va încerca spre 200-208. Da, 202-208 nivelul ăsta și atunci probabil o corecție un pic mai mare. Ar putea arăta ceva de genul ăsta. Ok. Spre asta înclin în ceea ce privește Solana. La fel ca la ETH dacă urcă peste 3000. Și vedem aici minim în urcare și vedem după dacă ăsta se transformă în asta. Și ar trebui să transforme în asta, dacă mă întreb pe mine. Dar vedem atunci. Dar asta ar fi mutarea clasică pentru Solana din nivelul ăsta. Cu volumele în scădere. Ce-ți arată asta? N-ai selleri. Urcarea asta e fără selleri. Vor reveni? Probabil. Aici. Probabil. Bun, mergem mai departe. Ce mai e aici de analizat? Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, Arbitrum. Arbitrum care a testat primul target 42. Acum e foarte relevant să țină și probabil îl va ține 0.4 pentru a testa 0.5706. Menținem targetul la 0.5706 aici pentru Arbitrum și va trece și pe plus dacă va intra în nivelurile astea de aici. Eu sper să-l vedem și în 0.78 și mai sus la un moment dat. Aceleași probleme. Dacă vine aici, dacă vine aici, e ăsta, maxim în scădere, vedem, dar măcar să ajungă până acolo și vedem după. Dar îmi place cât de cât structural, ce îmi place? Acest fake-out posibil aici, sub nivelul ăsta de 0.3904. Dacă ține nivelul ăsta și vedem aici, în proporție foarte mare, ăsta e bottom și ulterior vei vedea zonele astea superioare. Și spre asta înclin momentan. Dacă SUI arată un pic mai bearish, ăsta arată un pic mai bine. Aici ai primul cross din range-ul ăsta, pare că mai ai spațiu de manevră aici în ceea ce privește această mutare în materie de arbitru.
Teta a urcat un pic aici, în tot zona de depresie, trebuie să țină nivelul de 0,98 pentru a putea vedea 1,33, 1,38 și până la 1,6. Binișor și ăsta pentru un bottom, la fel arată toate, printează același lucru, market maker-ul e același, după cum se poate observa. Am ACH de 20 de K, da, sperăm măcar să-ți dublezi suma. Bun, PITH, măcar un 25 de cenți, dar vin niște deblocări babane pe PITH luna asta. Aici, un volum bun, dar vedem dacă ține. Asta arată bine pentru un reversal, e posibil să vezi asta înainte de. Dar da, arată bine pentru o reversare a trendului de aici. Ce ar mai fi? Solana am făcut Sei, vă ziceam, nivelul ăsta relevant sub 15 cenți până nivelul de 11, n-a mai atins 11, nivelul ăsta era relevant, s-a făcut 25 de cenți, acum important chiar corectează să-ți țină măcar 19-20 și apoi să vedem 38 și înclin spre 38 mai devreme sau mai târziu aici. Dar aceeași problemă o are, problema trendului, maxim în scădere, dacă ar ajunge aici, spor la deleveraging spre regiunile astea de 48-50, deoarece nu știm de aici ce va face. Neapărat. Vedem atunci, analizăm dacă se întâmplă. Ada Cardano la nivel macro ok, structural la nivel macro aici. Structural ok, probabil și asta va încerca high-urile spre zona de altcoin season. Deci în Polkadot și ăsta se vorbește de rezistență momentan, rezistența de la 5.34 de aici. Din regiunea asta, acum trebuie să țină la o corecție care poate să vină, după cum am explicat mai devreme, mâine, având în vedere că este joi, poate să vină până aici, până la nivelul de 4.37, să spună din nou același minim în urcare pe care ți l-a pus aici. Adică nimic wow, pentru că ulterior să se 6.5. Sui l-am analizat mai devreme. Ce mai e aici de văzut? Atomul aproape de primul target 5.6, următorul ar fi 6.4 după o mică corecție aici, nimic relevant. Link servește rezistența de la 17.7-18 nivelul ăsta de aici, dar la macro arată în continuare fenomenal de bine. Fenomenal de bine în continuare aici la macro, pare chestiune de timp până când ăsta va pune spre un all-time high. Bun, mai departe, aur corectează, să mergem imediat și la zona de piețe tradiționale, BNB-ul 653, un alt grafic bun, atenție la un alt grafic bun aici, BNB-ul, care poate să meargă spre all-time high, Ondo, că tot era aici, scârție în continuare, cu toate că a venit o știre azi că folosește JP Morgan, parcă, un blockchain privat îl folosește, care l-a făcut ei, îl folosește pe Ondo. Și pe ceva, nu mai țin minte exact care mai era al doilea, dar până când urcă peste 1.12 nu mă convinge încă. O interjectare din nou din 1.12, un nivel important din nou de rezistență. Totuși bine la nivel de volume, mai puțin aici. Cake în continuare unul destul de interesant pentru un bottom. Ok, foarte bun, probabil va testa 5 la un moment dat. Ce mai e de văzut? DXY, ajungem imediat și la el. Ce am mai ratat? Optimism, mai să uităm, OPUSD. Optimism, mai continuăm analizele în patron joi. Facem mega market update, 2-3 ore, la fel băgăm. 1.22 aici, cel mai probabil pentru optimism. Da, pe termen scurt, dacă ține 0.7, probabil va ține ulterior, probabil. Vei vedea 1.2 aici pentru optimism, o dată cu Arbitrum și o dată cu ETH 2800-3000. Okay. Bun, ce ar mai fi? Ce am mai ratat? Portal, hai să ne uităm un pic la Portal. Dacă se mai poate scoate ceva cu acest Portal, ia să vedem. Analiza făcută în Portal, da, asta e nivel de capitulare aici pentru Portal, dar pare că va mai retesta încă o dată 004 sau un pic sub înainte să vedem aceeași mișcare pe care am văzut-o și cu Dimension. Probabil înapoi în regiunea asta 02 la un moment dat. E interesant de ținut cont dacă face mutarea sub 005 cu un fake-out și reia 005. S-ar putea pune de o poziționare pentru a testa 22 după. Aici pe asta. Bun. Hyperliquid Hype. Da, Hype și Grass ar putea fi interesante de analizat. Aici. Dacă se mai întâmplă ceva între timp.
Se înscrie lumea la eveniment cu Pizza Day. Bun, bun, bun. Place. Place. Altceva nu cred că mai văd aici. Imediat. Bun. Dacă ne uităm la hype, 25.2 aici, regiunea asta de 26.6, nivel important de rezistență, nu m-aș arunca la rezistență aici. Dacă punem un Fibonacci pe un retracement din range-ul ăsta, ai putea vedea un 17 relevant, un 15.5 care face confluență cu zona asta de rezistență și suport din trecut și desigur un nivel foarte, foarte bun 12.11.3 la care mai reveni. Eu nu m-aș arunca aici la Hyperliquid, chiar dacă face all-time high, e greu să te arunci aici dacă ai un risc median sau scăzut. Aici poate, da, din păcate m-a prins corecția asta cu o lichiditate foarte slabă, țineți minte, am luat ETH de aproape toți banii în zona aia de bottom. Și aici n-am mai avut pentru Hyperliquid. Dar aici era un nivel important, țineți minte de aici că aveam o cheam regiunea de sub 10 un pic în ceea ce privește Hyperliquid. Dar la rezistență, atenție la Hyperliquid, probabil va corecta și asta spre nivelul de 21, poate un pic sub 20. Bun, și Grass, nu? Ziceam Grass. Grass versus Tether, dacă ne uităm aici la Grass, unul interesant, da, hai să ne uităm dacă găsim altceva alt grafic. Alt grafic mai bun, mai mare, mai puternic, dezvoltat. Ați văzut că l-au nenorocit pe domnul Adelin Petrișor, i-au închis TikTok-ul. Ce să vezi fix acum înainte de alegeri. Bun. Dacă ne uităm la 206, o regiune cât de cât de rezistență și asta, 27 e o regiune cât de cât mai relevantă. Avem zona de 1.97 aici, suport. Nu îmi place. Asta dacă ar fi de cumpărat, tot aici ar fi sub 1. Sub 1, dacă ai probabil suficient răbdare, probabil îl prind sub 1. Aici ar fi o zonă de poziționare macro, asta. Pentru Grass, aici 0.9 până în 0.58. Bun, nivelul ăsta de jos. Bun, altceva, ce mai vreți să analizăm? FED am analizat, o să-l vezi mâine, o să ai și timestamp. Sunt abonată pe Patreon de 6 luni și pot să zic că am învățat foarte multe de la tine, Maja. Mersi, Alina Burlacu, mersi pentru comentariu, apreciez. Bun, Filecoin, Theta, faci și Omni, Daniel se poate Pengu. Da, mă, uite, Pengu. Pengu, mersi că mi-ai amintit. Mersi că mi-ai amintit de pinguin. Oi, pinguinul nici măcar n-a avut de aici, din range-ul ăsta. Uite cât de aproape era de regiunea asta de subsol. Nici măcar n-a avut corecția înapoi în range-ul ăsta de 009 aici. Bun. Doctor, ne vedem la Pizza Day. Ne vedem, Loredan. Ne vedem la Pizza Day. Bun, dacă ne uităm aici la Pengu, avem nivelul de 0026 pentru Pengu. Nivel foarte relevant, ok? Pentru Pengu probabil va testa, va închide toată asta. Deci mai ar avea un grafic foarte bun, ar mai avea un 60% de aici, din nivelurile astea cu ceva volume. Întrebarea e dacă face un Shiba, un Doge, ceva de genul ăsta. Dacă ar face un Shiba și un Doge, ar testa măcar 50 de cenți aici, în acest ciclu. Acest pinguin. Ok? Bun. Nivelurile de poziționare depinde de risc și aici, dar nivelurile de poziționare normale 009, 008 sub range-ul ăsta ar putea fi. Pentru așa ceva, cu un risc, desigur, nu bași toți banii în pinguin. Dar din nou, un grafic bun, un grafic foarte, foarte bun. A dat tot aici mutarea asta tot înapoi și acum pare că nu să le fac poziționările. Un grafic excelent aici pentru Pengu. Excelent. Desigur puteam să-l vând aici, dacă eram deștept. Și luam aici, dar credeam că nu vedem corecția asta așa mare pe Pengu. De aici. Aici n-am mai avut să acumulez ceva Pengu. Din păcate. Dar bine Pengu aici. Un grafic bun. UAL rus, da. UAL USD. Hai să-l vedem. Și ăsta un grafic bun. Nu știu dacă ăsta e tot. UAL USD.
Walrus, cred că da, nu știu dacă mai ar putea fi altceva. Walrus, MXC. Da, un grafic bun și ăsta, 0.72. Un grafic bun și ăsta, atâta timp cât menține regiunea 0.67, poate ceva poziționare aici, dar știți foarte bine cu riscul, dacă pică nivelul de 0.38 s-a dus. Dar pare că arată bine, e fresh, n-a avut un pump foarte mare la deschidere, ăsta poate să ruleze. Din nou un grafic excelent de ținut pe radar. Ai avea un target 0, dar cred că de obicei aceste monede care pleacă din 30 de cenți tranzacționează mai sus, $1, $1 și ceva. Decent acest Walrus, aici, probabil va merge mai sus. Un alt grafic bun, un alt grafic foarte, foarte bun aici. Link, ne-am uitat mai devreme. ETH, Enatia, Sui, le-am făcut pe toate, ne vedem la pizza, ne vedem Ionuț, ne vedem, le-am făcut mai devreme, le-am făcut mai devreme. Pepe, hai să ne vedem Pepe aici ce se întâmplă, nu mai neglijăm meme coinurile, deoarece am văzut ce s-a întâmplat când le-am neglijat, au explodat. Ori explodat. Ai, Paul, welcome to the moon, sir. Bine avut în categoria membrilor și voi puteți face asta, aveți butonul de join. Aveți butonul de join pe acest canal. Bun. Și desigur vă văd comentariile mai bune. Dacă vă băgați la a doua categorie Moon Baby, aveți și update-uri din când în când, pe care nu le postez pe YouTube. 0000204 pentru Pepe ar putea fi relevant, dar nu știu dacă ăsta Pepe USD. Pepe. Mai bine vă abonați în Patreon decât să dați join aici, dar puteți să faceți ambele. Bun, Pepe. Hai să luăm pe ăsta. Pepe, undeva la 00159, un grafic mai relevant, la rezistență din nou, cred totuși că va împinge ulterior spre 0017 aici, acest Pepe. Da, în continuare bine, probabil va împinge în 0000179 aici, vedem ce se întâmplă după. Notcoin, da, uite, încă unul uitat de soartă și de lume. Notcoin aici, poate ar putea fi interesant. Deja a fost foarte aproape de nivelul ăsta de aici. Bounce-ul real trebuia din nivelul ăsta 0013. Probabil va continua 004. Interesant grafic și ăsta. Dacă ar face asta, s-ar întoarce din nou aici. Ar putea fi din nou sexy pentru o poziționare pentru a lua 007 pentru Notcoin. Te poți uita pe Ponke și One, te rog. Hai să vedem Ponke. Hai să vedem Ponke, unde îl găsim pe ăsta relevant? Ponke, uite-l aici. Ponke, ok, hai să vedem ce a făcut la nivel de retracement. A făcut 88.6, chiar un pic sub 88.6. Acum hai să vedem aici, la nivel de retracement, unde a ajuns până în 23.6, ar putea mai merge un pic mai sus, 0.34. Aici acest Ponke, hai să vedem timeframe-urile mici, un pic corectiv pe timeframe-urile mici. Aici, da, deci timeframe-urile mici probabil va corecta înapoi spre nivelul ăsta. Cred totuși că ulterior va merge un pic mai sus, gen 0.24-0.3 cel mai probabil. P-ar cade în cap. Ați putut să vindeți P-ul? Parcă da, o parte măcar. P-ul, da, a venit aici, a făcut din nou 1.57, probabil ăsta ulterior se va întoarce aici. Ok, știm foarte bine de ce, adică nu stăm de azi de mâine în piețe, de aici volume. Aici la cineva exit. Da. Nu știu dacă se poate shorta asta, dar nu arată prea sexy. Nu arată prea sexy. Mișcare foarte mică pe Gold Trends cu BTC la all-time high. Păi da, trebuie să se ducă ETH-ul la all-time high ca să poți să vezi ceva. Ca să poți să vezi ceva relevant. President Trump says when Treasury Secretary Bessent goes on TV, everything goes up. Ai văzut că ne-a zis Trump ieri că iarăși ne-a zis să cumpărăm, dacă țineți minte. Hai să ne uităm un pic la final de program ce mai face Trump, că am analizat cam tot ce puteam analiza. Analizăm un pic bursa americană și ieșim 2 ore și 15 minute. Hai să vedem ce mai face Trump în ultima perioadă. La alegeri s-a mai întâmplat ceva? Debate-ul a fost bun, primul ăla de vreo 3-4 ore. Un debate bun, sperăm să mai fie măcar unul. There are more American flags Trump arrival in Saudi Arabia than most Democrats events. Uite. Uite-mă pe cămiile, mă. Uite-i pe cămiile, mă. Ia uite-i. Bam, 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 bam. Îți dai seama în 2025 mai există așa ceva.
Mai există așa ceva. Ia uite mașina lui Trump Cămile. I-au dat și un Air Force One. Ăștia, arabii, i-au dat lui Trump să sară. Cred că ea din Qatar i-au dat parcă, nici nu mai știu exact. Uite-l aici pe Trump cum vine. Ia uite-l. Bun, hai să mergem mai departe să vedem ce mai era. Bun. Ia, ce a zis aici Trump? The transformations have been unbelievably remarkable. Before our eyes, a new generation of leaders is transcending the ancient conflicts of tired divisions of the past and forging a future where the Middle East is defined by commerce, not chaos, where it exports technology, not terrorism, and where people of different nations, religions, and creeds are building cities together, not bombing each other out of existence. We don't want that. And it's crucial for the wider world to note this great transformation has not come from Western interventionists or flying people in beautiful planes giving you lectures on how to live and how to govern your own affairs. No, the gleaming marvels. Bă, zici că Trump e din ce în ce mai mai tânăr. Da? Da, vorbește despre ale lui aici, nimic super mega relevant. Ce s-a mai întâmplat astăzi, poate aflăm și noi ce s-a întâmplat în COVID. Deoarece, dacă mergem la mine pe Twitter, apropo, dați un follow, Real Daniel Niță, 80.000, aici ne apropiem de 100.000, între care nu știu cât sunt boți, rămâne de văzut. Ok. Bun. Curtea de Justiție a Uniunii Europene a decis Comisia Europeană a încălcat regulile de transparență prin faptul că nu a acordat acces la mesajele de text dintre Ursula von der Leyen și Pfizer. Țineți minte atunci tevatura că Ursula n-a vrut să ne arate ce a vorbit cu asta de la Pfizer, că pe noi nu ne interesează. În Curtea de Justiție a Uniunii Europene a decis că Comisia Europeană trebuie să facă publice mesajele text schimbate între Ursula von der Leyen și directorul executiv Pfizer, Albert Bourla. Nu știu, ciudat. Ciudat că au zis asta cei de la Curtea de Justiție care iau în buzunar, adică von der Leyen iar în buzunar, probabil au avut timp să șteargă mesajele sau să pună alte mesaje, dacă mă întreb pe mine. Sunt absolut convins că acolo erau niște mesaje foarte compromițătoare, vedem dacă ele ies la suprafață sau nu. Dar e destul de clar că mânării s-au făcut în COVID, câte mânării cel mai probabil s-au făcut acolo. Bun. Mergem mai departe, vedem la Trump, vedem dacă mai face ceva, imediat ne uităm, dacă nu mergem la piața bursieră, mai analizăm și pe ea un pic și v-am lăsat. Bun. Da, uite, escorta lui Trump aici, i-au dat escortă pe Cămile. Ia auzi, cânt arabii, nu vă dau că... Na, ia uite mă, 2025, incredibil, dar adevărat. Și ăștia au cei mai mulți bani de pe planetă. Anna Kin, bine ai venit în categoria Moon. Uite-l aici, mă. Uite-l aici, mă, pe Trump înconjurat de Cămile. Bun, mergem mai departe. Uite-l pe MBS. Dacă n-ați văzut și nu știți cine este MBS, probabil unul dintre cei mai bogați trilionari, nu Elon Musk, ăla e pistol cu apă. Trilionari de pe planetă. Ăsta, băiatul ăsta. Ăsta aici. Iată. Aici. Când vorbea Trump. Și se ridică în MBS. Bun, cine este MBS? Puteți scrie așa. MBS. MBS. Imediat. Unde eram, mă? Era un documentar bun. Cred că l-am pierdut. Da, poate fi ăsta. The Saudi Prince, How Dangerous is MBS, de la Economist, destul de bun și ăsta, cât de cât un documentar foarte bun despre el, care vrea să pară așa mai, bine, el nu cred că e, vrea să pară așa mai progresist un pic. Mai era unul, nu mai găsesc, pe care vi l-am recomandat acum un an deja, cred. E bun și ăsta la Fox News, tot destul de bun, sau ăsta, Saudi Crown Mohammed bin Salman interview aici, Vision. Găsiți voi mai multe despre el la nivel de documentar, dar uitați-vă acolo să vedeți.
Bun, e tradiție la ei cu cămile, e ceva normal, da, știu. Da, știu, doar pare funny, adică asta zic. Doar pare funny. Întrebarea e, vindem pe vară și cumpărăm în toamnă conform tradiției sau luăm doar profituri sănătoase? Depinde de preț. Eu am zis ce vreau să fac. Cred că acest raliu mai devreme sau mai târziu va avea o corecție poate chiar mai largă. Vedem dacă final de mai, iunie rămâne de văzut. Dar aia ar fi cea mai bună perioadă gen pentru a vedea corecția. Mai-iunie. Cred totuși că pe durata verii, gen iulie-august, mergem în sus. Dar în primă fază cel mai probabil vei vedea o corecție din acest raliu. Ok? După ce ai avut un bear trap pentru urși, i-ai prins în capcană, doar ce au vândut lourile, acum vrei să faci similar pentru tauri și vrei ca urșii ăia care au vândut să-ți cumpere din nou sus pentru a-i deruta din nou înainte ca piața să urce. MBS mămăliguță cu brânză și smântână. Bun. Nu împar și cu restul populației că au nevoie de apă și mâncare. Păi știi cum e, dacă vrei tu să trăiești bine, n-are cum să trăiască și restul. No? Așa s-au construit marile imperii globale, de la Marea Britanie, de la Spania, de la Portugalia, care încă mai au haina colonială. Îți dai seama că noi suntem parte din Uniunea Europeană, stăm la masă cu ei, da? Stai seama, dacă ai vii Franța, stai și vine România să zică, am și eu drept de... Îți dai seama că nu. Îți dai seama că nu. Dar ai ce să faci? Ăla mare întotdeauna rămâne ăla mare, nu? Și ăla mic întotdeauna rămâne ăla mic. Până când poate ăla mic îl mănâncă pe ăla mare, dar durează până se întâmplă asta de obicei. Okay? Asta e, ne croim și noi drum așa cum putem cu țara asta pe care o avem. Că nu suntem nici Statele Unite, nu suntem nici China, nu suntem nici Rusia, suntem România. Noi ne-am apărat, îți dai seama, de fiecare dată și am avut niște lideri inteligenți care au creat și unirea respectivă, dacă țineți bine minte. 1918 România a pierdut războiul și în ultima clipă s-a dat cu cealaltă parte pentru a face unirea, deoarece am avut oameni inteligenți în perioada respectivă și cumva ne-am strecurat. Ne-am apărat în război, noi n-am luptat atât de mult în primul război mondial, că am intrat destul de târziu și pe urmă am intrat cu cine nu trebuie și am ieșit și am intrat cu cine trebuie. În 1940-45 știți foarte bine aceeași mutare pe care am făcut-o. Atunci ne-a costat, desigur. Ne-a costat Basarabia. Țineți bine minte, Basarabia care n-a stat atât de mult la România pe cât crede lumea. Această Basarabia a stat și în alte teritorii, dacă este istorie, dar asta e neamul. Asta e neamul nostru românesc. Noi în general ne apărăm, știi? Adică noi ne apărăm, noi încercăm cu ce avem, știi, facem din bici armăsar, ca de fiecare dată, și la fotbal, și în politică, și încercăm, știi, da? Dacă n-ai așezare, la fotbal se vede, dacă n-ai de la juniori ca lumea așezat aceeași viziune de fotbal la toți, n-ai cum. Dacă unul joacă așa, unul joacă așa, unul joacă așa, unul joacă așa, n-ai ce să faci. La fel și la politică, dacă ai dezbinare și unul are o viziune și nu poate să vadă mai departe de ciolan, n-ai nicio șansă să te bați cu ăia, să stai lângă ei și ea să te respecte, că n-ai nicio șansă. Că ești suveranist, că ești progresist, că ești, nu știu, orice, că ești orice, nu contează în sfera politică, ar trebui să primeze în primă parte România extern și intern, ne bălăcărim între noi, ne facem, ne dregem, dar la extern ar trebui aceeași viziune. Asta e problema. Dacă am identificat o problemă în ceea ce privește România, este viziunea. Viziunea în educație, viziunea în sănătate, viziunea în sport, viziunea în politică, viziunea externă. Nu există unitate pentru viziunea respectivă, pentru a duce. Uite, de exemplu la asta, la MBS, are viziune. Clar că are alte lucruri. Noi așa nu să cred democrații, îți dai seama, cu cămirele acolo. Sau în alte, uite la Trump, același lucru totuși, să ceartă Trump să ceartă democrații cu republicanii când vine vorba de viziune de țară, e Statele Unite, știi ce zic? La fel și Marea Britanie, să ceartă în interior când e afară, e Marea Britanie, tată, îți vin cu alaiul de business-uri după ei, cum s-a întâmplat și aici, că a fost Elon Musk. Uitați-vă la interviu cu Elon Musk din Arabia Saudită. Vin după ei cu business-ul. Noi cu ce venim? Venim cu nimic, că n-avem cu cine să venim în mare parte și aia care sunt, măcar sunt acolo, nu-i bagă nimeni în seamă, că
Îți dai seama că ăștia își împart ciolanul între ei. Ciolanul din bugetul statului, că din altă parte de unde să și-l împart. Asta e realitatea. Okay? Asta este realitatea în ceea ce privește România, o țară de care eu în continuare sunt mândru, așa cum e ea, așa cum e ea, cu bune, cu rele, sunt mândru că sunt român. Sunt în Olanda aproximativ 6 ani deja și întotdeauna România vin des, aproape lunar vin în România. Okay. Familia mea încă este acolo, taxe încă plătesc acolo, o parte dintre ele, desigur nu toate. Deci da, gândurile mele încă sunt acolo, dar schimbarea de obicei e dificilă, e foarte dificilă. Bun. Facem din căcat bici și țânțar armăsar. Hai că m-am amuzat maxim. Păi așa e. Așa este. Nu prea cred că ne apărăm cu alegerile astea, suntem prea împărțiți. Păi da, asta zic. Noi avem și chestia asta. Noi nu știm să pierdem. Nu știm. Vezi asta peste tot. Și când greșești. Eu nu greșesc, nu? Niciodată. Așa este? Nu e, că Daniel Nița are altă mentalitate. E vorba de mentalitate. Bă, când greșești, dar la noi, când greșești, nu greșești. Nu se poate, adică întotdeauna ai dreptate. Și asta zic, dacă ar câștiga unul sau altul, ne-am urât la infinit că în loc să înțelegem, ok, a câștigat ăla, trebuie să-l ajutăm pe ăla să facă ce trebuie să facă mai departe. Și lăsăm astea, să-l ajutăm pe ăla. Vedem în 4-5 ani ce se mai întâmplă. Dar asta e problema, am identificat-o de mult timp. Mult timp. E înrădăcinată în noi. Ca persoane, ca viziune, și e greu de schimbat. S-a mai schimbat ce e drept în ultimii ani de zile, dar tot e greu, deoarece sunt unii acolo care ne dezbină. Și știm foarte bine care sunt aia care ne dezbină. Bun, mai departe. Răspunde la întrebarea pe care ți-am pus-o. Nu știu ce întrebare ai pus, că n-am văzut. Ce părere ai de altcoin-urile în paritate cu ETH? Scad agresiv în timp ce cresc în paritate cu USD. Altcoin-urile în paritate cu ETH scad agresiv în timp ce cresc în paritate cu USD. Păi ETH decrește. Clar că la un moment dat ETH-ul va performa doar ea sau va performa mai bine decât restul altcoin-urilor. Doar ce până acum restul altcoin-urilor va performa mai bine decât ETH. Alea mari. Și aici un grafic ETH Solana. Asta este graficul în care putem spera la altcoin season ăsta și cu ETH BTC până când ăsta nu cedează și momentan pare că nu vrea ETH imediat Sol ETH, așa îl găsim aici, dacă ne uităm, ăsta trebuie să cedeze. Ok, momentan pare că ușor cedează, dar trebuie să cedeze sub regiunea de 0,05. Mă întreba multă lume unde e muta Solana ETH, aici. Am zis-o și pe asta aici, până când nu văd că sparge nivelul ăsta, nu mut, că am și o Solana. Dacă văd că sparge 0,054, 0,052 nivelul ăsta de aici, da, deoarece s-a dus. Probabil urmează nivelul ăsta, bounce și ulterior asta, va da înapoi toată mutarea. Până aici, până în 0,017 la un moment dat. Dacă sparge nivelul ăla, până atunci în continuare trendul e up aici, cu toate că ai niște fake out-uri peste nivelul ăsta de aici. Dar da, e ETHD, poți să te uiți la ETHD ca să observi. ETHD este dominanța ETH, ok? Care, altcoin-urile celelalte au performat extrem de bine versus ETH de aici, uite, unde în 18 s-a dus în 7. E și ăsta normal să aibă și el măcar un raliu, că dă-l încolo, nu e chiar hieroglif, ok? Sau comentate, like, mersi Costi, apreciez, buton de like, îl găsiți aici în continuare, butonul de like este prietenul vostru. Bun, dacă iese Nicușor și ajunge Bolojan primei, se vor schimba lucrurile încet, dar în bine. Rămâne de văzut ce se va întâmpla, cine va câștiga. Rămâne absolut de văzut ce se va întâmpla. Eu zic că niciunul nu poate să facă mare lucru în momentul de față, dar vedem. Oricine vine are o situație foarte dificilă și am mai zis de asta. Bun, mai departe. Am de face noi parteneriate. Ai revenit de tot în România? Nu zic nu. Asta e destul de clar. Nu zic nu. Poate cine știe la un moment dat se va întâmpla. Adică nu-mi displace România. Ok? Nu-mi displace România. Chiar îmi place. Îmi place. Avem noi acel farmec al nostru. E și un farmec acolo, știi, al nostru. Așa cum e. Așa cum e. Bun. Hai să mergem mai departe. De nou vă reamintesc, ne vedem la Pizza Day. Vă pun încă o dată link-ul pe chat aici.
Ok, o să avem și un event privat. Desigur, prima dată primează cei din Patreon. Vedem câți ar putea să fie, câți ar putea să intre și apoi vedem dacă mai rămân și locuri pentru ceilalți. Ok, în materie de acel event privat, adică un side event, dar o să fiu prezent și la eventul mare din Pizza Day, în care o să fiu acolo multe ore. O să avem probabil și stand-up. Sperăm să fie și un stand-up acolo, mai ales că în crypto poți să ai stand-up ca lumea, măcar jumătate de oră sau o oră și multe alte, tombole, chestii, surprize, muzică, tematică crypto, o DJ-ală, o chestie, vedem, o pizza. Bun. Daniel, ne așteaptă o perioadă dificilă, ideea este să nu ducem într-o perioadă și mai dificilă. Nu știi care este perioada dificilă și cine ar putea să o aducă, cine ar putea să o aducă. E greu de definit în materie de politică. E greu de definit, poți să faci cați pentru ambele tabere. Poți să zici m-am săturat de ăia, poți să zici dacă vin ăia o să fie și mai rău, dar cum o dai nu știi neapărat. De asta fiecare trebuie să-și facă, să voteze în cunoștință de cauză. Să-și facă fiecare un research. Nu dăm click pe linkuri. Păi la asta ar trebui să dai, că ți l-am pus eu aici. În chat. Deci da, poți să dai. O să fie pus pinned și pentru cei care nu au fost pe acest live. Bun, spui că Solana trebuie să pierdă teren versus ETH ca să putem vedea alt consistent? Da. Pe teren și pierde. După cum observi, da? Uite, hai să ne mai uităm o dată. Odată ce Sol ETH a pierdut teren, celelalte lucruri au început să urce. Solana Ethereum, uite, na. Vezi? De aici. În aprilie 28. Bam. Asta vrei să vezi. Când Solana dă înapoi, restul... De ce? Solana e momentan indexul pe meme coin-uri. Aia e. Așa cum e. Ăla e. Când indexul pe meme coin-uri urcă, utility nu merge. Ok? Când Solana urcă în paritate cu ETH, înseamnă că ești în meme coin zone. Când asta urcă, înseamnă că ești în utility zone. Și s-a văzut asta. Ok? Bun. Bun. Ce părere ai de altcoin-urile din paritatea cu ETH? La asta am răspuns. Nu știu dacă mai e ceva în afară de bursa americană înainte să ieșim. 2 ore și 32 de minute aici. Ne mai auzim și duminică, deci stați aproape. Sunt câteva acțiuni decente aici, de exemplu Lucid. În range-ul ăsta ar putea pune un 436. Tesla, care s-a ținut destul de bine, poate să vină spre zona superioară, gen 403. All-time high rămâne de văzut totuși aici în materie de Tesla, dar bine, a lichidat multe poziții de short aici și mulți care au shortat range-urile astea. Ceea ce privește Tesla, vă reamintesc că Tesla în prețul la 150, ok? Pe Tesla. În continuare n-am vândut nimic pe Tesla, portofoliul de acțiuni îl găsiți în Patreon, l-am updatat. Am updatat și ce vreau să fac mai departe și ce am adăugat în portofoliu. Nvidia 134, probabil să mai vând ceva aici la un moment dat dacă atinge 140, dar bine și Nvidia Coin care s-a listat în S&P 500, o reacție foarte bună în continuare, ăsta probabil va merge spre nivelul de 650, nu vând sub 650, poate chiar și 1000 îl văd la un moment dat. PLTR-ul din nou foarte extins aici, foarte extins, un mic fake out sub nivelul de 74. Aș mai vrea să vând, da, 139, 155 cu un preț mediu de 15, fenomenal. Fenomenal. Baba aici l-aștept și pe ăsta, mai ales dacă se mai redresează un pic Baba, măcar 174 l-aștept și pe ăsta să urce. Nasdaq cu astăzi, bine, pare că pe verde în continuare stă aici, vedem mâine, poate ceva corecții intermediare. Pe Meta nu ne interesează, NIO și ăsta l-aștept să miște ceva, dar nu știu dacă se va întâmpla până când nu va corecta până aici, până în 2.3, 2.1 pentru o corecție un pic mai mare. S&P-ul ce face? Pe roșu pare momentan astăzi, 007, posibil și mâine pe roșu, poate închide gap-ul ăsta de aici înainte de o remontadă spre nivelurile superioare, poate de aici. Nu știu neapărat dacă spre all-time high, dar ne uităm imediat. Și la alți indicatori. Bun, dacă ne uităm la BTC 103.000, BTC-ul, nu mai simt dacă l-am analizat prea în detaliu astăzi, dar dacă ne uităm la BTC ne-am gândit mai mult pe Ether. Dacă ne uităm la BTC, în continuare destul de bine, aici, 103.000. Continuare binișor, totuși un pic sub presiune aici, 103.000, e posibil să-ți corecteze 102.000, 101, nivelurile astea
Dacă ne uităm un pic la EMA-uri, da, e posibil, 101.4, adică nu e nimic wow. Dacă ne uităm la daily, atât timp cât ține 101, foarte, foarte bine în continuare aici. Deci poate să corecteze un pic, dar ulterior cred că merge mai sus, după cum arată. Deci am RSI un pic, probabil va merge mai jos dacă te uiți aici pentru Bitcoin. La nivel de weekly a închis foarte, foarte bine. Acum închiderea de săptămâna asta, care ar fi peste 104.000, ar putea teleporta un pic mai sus aici. Da, un pic 1 hour, time frame-urile mici un pic problematice aici. Poate 101, 102.000 încă o dată înainte de mai sus. Cine știe, poate încă o dată 100.000. Atâta timp cât ține 100.000 e ok, e ok. E ok. Bun, ne întoarcem la zona de acțiuni. Dacă mai e ceva aici de văzut, dacă nu mergem în alte zone, mergem și ne uităm și la metale, de exemplu, deoarece aurul nici măcar n-a putut asta, ziceam ieri. În patron că e posibil să vezi o închidere a acestui gap înainte să tranzacționeze mai jos. Spre regiunea asta de aici de 3103. Pare că n-a vrut acel pump aici. Totuși, mare atenție la suport. 3140. 3140 zona de suport, 55 EMA, ulterior probabil va veni mai jos, dar de aici probabil va face bounce din nivelul ăsta. Arată bine, aurul corectează, e tot ceea ce vrei. Țineți minte că aici m-a sunat cineva să mă întrebe dacă cumpăr aur. Mai țineți minte? Că n-a fost nici de data asta și a fost din nou topul, cel mai probabil, dacă ne uităm aici, probabil o să se va duce spre 3000 la un moment dat. Dacă candela asta închide așa, e un engulfing bullish aproape, dacă eviți acest wick din regiunea asta. Bearish, are RSI-ul din nou foarte bearish aici, în ceea ce privește aurul. Bine pentru piețe că aurul e bearish. Bonds. Problema e în bonds. US 30 aici. Oi. Sau cum să mai zice în România, au. Dacă ne uităm aici, putem să vedem regiunea 5%. Dacă ne uităm în regiunea asta de 5%, ar putea fi pentru US 30. US 10 și ăsta, mamă, nu-i place lui Trump absolut deloc. Ies banii din bonds și intră în piețe, cel puțin asta, momentan, 471. Dar și ăsta pare că vine la o rezistență, deci de asta pare că bursa e un pic corectivă, deoarece ajunge și ăsta destul de sus. US2-ul, aici din nou și el urcă. Dacă ne uităm, îți dai seama ce moment trebuie să taie. Dacă ne uităm imediat, vedem probabilitățile după CPI. CPI-ul care desigur, dacă mergeți în secțiunea Patreon, puteți da doar să dați join for free. Puteți vedea postarea pe care am făcut-o despre zona asta de inflație CPI. Desigur am pus-o pentru cei din Patreon prima dată, dar apoi am pus-o și pentru cei care sunt membri după CPI și puteți să vedeți aici impactul și toată analiza ce s-a întâmplat în zona de CPI. Aveți și Patreon, o să vă pun link-ul imediat. În 2 secunde o să vă pun link-ul aici în chat. Mai văd și un super chat, imediat ajungem și acolo. Imediat ajungem și în zona respectivă. Bun. Hai să ne uităm aici, revenim. Dacă ne uităm aici la US2, un pic US2-ul, stă un pic mai slab azi, dar totuși ai semnalul ăsta de un pic de recesiune aici, dar pare că îl corectez un pic. 1.03 este zonă critică aici pentru inversiunea dintre 2 și 10, pentru zona de recesiune. În continuare asta arată destul de agresiv în zona superioară, în timp ce TLT-ul face ce ne așteptam înainte de recesiune să facă. Să corecteze zonele de inferioare, 82-80. Aici din nou ar fi o problemă. Și aici poate ceva poziționări în TLT pentru cei care vor TLT și le place. Bun. Ce am mai ratat aici, dacă ne uităm un pic, ar mai fi commodities. Gazul natural și-a atins un pic rezistența din nivelul ăsta de 3.9, probabil va testa 3.5 aici. Ulterior poate chiar 3.1. Vedem dacă mai testează după 4.3 sau nu. Grâu încearcă să pună o urcare astăzi de aici, pe zona asta corectivă până în 500. Porumbul, dacă ne uităm, 444 pentru porumb, corectează un pic, ori în jos aici, iar crude oil în continuare nu arată bine, probabil mai jos aici la un moment dat. DXY, o să ne uităm și la indicele dolar, facem un live complet ca de fiecare dată, cum nu vedeți, ok, cum nu vedeți în internet. Bun, ne uităm la DXY. DXY 101.4, destul de relevant, 101.4 aici. Rezistență. Cred totuși că ulterior 103 până când va corecta mai jos. Pare că dolarul
prinde ceva putere versus restul monedelor momentan aici. Restul vor corecta. Fix acum când plec în SUA, nu putea să țină 1.15 aici. N-ar fi putut. Da, îți confirmă și ăsta că va veni 1.09, 1.08 euro USD. Aici, bearish euro USD. Bun, ce mai era? Am zis că mai vreau să mai mă uit la ceva, dar am uitat la ce vreau să mă uit. Mai era ceva chat. Amintiți-mi că parcă am zis ceva aici, că vreau să mai mă uit la ceva înainte să ieșim. 103.000 pentru Bitcoin stă cât de cât bine. Stă cât de cât bine aici. Nu știu dacă mai era ceva din zona de dashboard sau din alte zone. Nu cred. Da, inflația. Ok. Inflația, ziceam de inflație și de Jerome. Corect, mi-am amintit. Bun. Inflație, dacă mergeți aici tot în dashboard aveți calendarul economic, dați impactul ridicat, dați pe USD sau pe orice altceva vă interesează. Putem să vedem core inflation avem la 2,8, inflation rate year over year, CPI-ul simplu 2,3. Bine, în continuare în așteptare core-ul, iar CPI-ul chiar mai bine, iar trueflation este în continuare foarte, foarte jos. Hai să vedem acum care sunt probabilitățile. O să-l băgăm și pe ăsta în dashboard, probabilitățile de tăieri de dobânzi. Aici, ca să-l facem complet. Dacă ne uităm aici, probabilități de 8% pentru a tăia în următoarea ședință, 91% pentru a ține dobânda la același nivel, cel puțin momentan pentru iunie. Deci cumva slabe șanse în continuare pentru 18 iunie să vedem o tăiere aici. Da? Se pot întâmpla multe. Pentru iulie, eu aș zice că dacă nu taie până în iulie am sfeclit-o, rău. Adică dacă nu taie până în iulie am pus-o. Și în iulie momentan nu vezi tăiere. Noi suntem aici 425, adică de tăiere 25 de puncte de bază, 34%. Dacă nu tai în iulie, având în vedere datele, e greu să duci mai departe. Greu. Vedem ce decide Jerome dacă vrea să evite recesiunea sau nu vrea să evite recesiunea. Bun, mai e un super chat aici pe care îl citesc imediat, n-am uitat de el. Daniel, unde vindem AAVE noi ăștia veterani? Păi sub peste 1000 dacă ai Diamond Hands, acolo aș vrea, dar sub 500 nu m-aș atinge măcar, dar 1000 aș vrea sincer, Costi. Hai să ne uităm un pic la AAVE. Pe acolo pe undeva ar fi relevant. Bine, AAVE avea peste 250, avea peste 250 aici să urci. Și apoi am putea vedea zonele superioare. Dacă vezi aici, acest pullback, ai prima zonă 870 până în 1089, ceea ce privește AAVE. Continuare bine la trend. Sau Daniel, aș vrea să văd etași puțin mai jos să mai pot acumula. Doru Cristian, ai grijă ce îți dorești. Așa au zis și cei care vreau să cumpere când ETH era în zona de 3500. Doamne, adu-mi-l sub 3000 că vreau să cumpăr. S-a dus sub 3000, nu numai că s-a dus sub 3000, s-a dus sub și 2000 și apoi nu s-a mai cumpărat pentru că merge la 0 și este noul Nokia. Este noul Nokia. Bun, cam atât pentru astăzi, domnilor. Ne vedem la un special duminică pe alegeri, dar facem și analize, desigur. Dar măcar o oră vom sta pe specialul de alegeri, cu vreo 30 de minute înainte. Vom avea și o prezentare pentru aceste alegeri și vedem ce se întâmplă. Sperăm măcar să avem un președinte. Asta e speranța. Măcar să avem un președinte și pe urmă vom vedea ce va fi după ce avem un președinte. Mergeți la vot. În diaspora începe votul de vineri. O să fiu și eu prezent la acest vot până duminică la ora 21:00, unde se închid urnele și desigur ne auzim la 20:30, 20:00. Rămâne de văzut. Ok? Bun. Aveți buton de like aici, îi salut și pe cei care se uită în reluare, nu uitați, aveți reducere în Patreon, aveți toate linkurile în descriere în zona asta de aici, de jos, de tot de aici, da, putem să vedem, aveți XFIU, aveți exchange de cripto românesc, aveți discount 72% NordVPN, vă puteți răzgândi după prima lună aici, aveți ETF-uri eToro, aveți pe linkul ăsta aici, portofel rece, trezor, Ledger, le puteți găsi aici și desigur aveți Discord-ul, intrați în Discord, aveți și secțiunea politică dacă vă interesează, aveți și chat-ul de cripto, aveți și multe altele pe care le găsiți acolo, reducere 25% în Patreon cu codul Daniel Niță, aveți desigur și partea de Pizza Day, intrați și pe Pizza Day, o să fie pinned în comentarii după acest live și ne vedem acolo pe 22, o să avem și un side event, o să anunț mai multe duminică, cam atât, ne auzim, stay safe, much love.
banii să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.